am ajuns până aici și nu pot să mă întorc fără să urc pe vârf, că nu cred că mă mai întorc vreodată. Dar pentru alții este o ambiție pe care eu o traduc ca o motivație. Sunt foarte bine pregătit, sunt foarte bine motivat și o să ajung pe vârf. Aceeași ambiție care a dus până acolo îi poate duce până dincolo de limită. Da. Asta e problema. Da. Mai e o chestie interesantă pe care puțină lume o știe, este că pe munte s-ar putea să mergi destul de mult cu mâinile. În primul rând, poziția corpului este diferită dacă mergi cu bețe de trekking. Centrul de greutate nu mai este fix între picioarele noastre, este puțin mai în față. Asta înseamnă că poți să mergi cu cel puțin 30% mai mult timp sau să-ți fie mai ușor. Și apoi vine întrebarea, dar oare Mult mai mult. pe Kilimanjaro pot să ajung? Salutare tuturor și bine v-am regăsit la IGDLCC, adică informații gratis despre lucruri care costă, cu un invitat pe care îmi propun de ceva vreme să vi-l aduc. Și acum este între expediții, alături de noi, este Andrei, supranumit Piratul. Salut, George! Bine ai venit, Andrei! Andrei, și voi cum? Andrei Voicu mă numesc. Așa, să știe oamenii. Andrei Voicu mă numesc. Andrei Cătălin Voicu. Pentru că aproape nimeni din prietenii tăi nu știu numele de familie, toată lumea te știe ori de Andrei, ori de Piratul. De Piratul cel mult Andrei. Și știi că mă întreabă de fiecare dată, dar de unde vine chestia asta cu Piratul, pe care nu o să o spun acum, nu o să o povestesc acum. Nu? Dar îți promit că la un moment dat, când o să fim pe munte, într-o seară, tu nu o să te aștepți și o să spun. Păi, eu credeam că de-aia ne-am adunat aici, să zicem secrete, să zicem chestii. O să spun câteva secrete, da. Să spun, da, de pe munte. De pe munte. O să vorbim de chestii de pe munte și nu numai, pentru că Andrei este unul dintre cei mai faini ghizi cu care am avut ocazie să merg și i-am propus să vină în studio să verse câte ceva din experiența lui, pentru că Andrei nu e un ghid obișnuit. Este unul dintre ghizii care merge nu în călătorii, ci în experiență. Și deși sună marketing chestia asta, în realitate, ce face Andrei este un pic diferit. Pentru că tu nu faci tururi din alea banale, obișnuite. Vorbeam noi puțin înainte de intrare aici că 3 din 4 oameni fac vacanțe cam în aceleași locuri. Tu nu prea. Eu nu prea, deși an de an se repetă câteva experiențe. Uite, acum am revenit din Nepal, unde am fost de 6 ori. Ce-ai putea spune că se repetă experiențele. Dar între această experiență de Nepal și cea trecută, care a fost acum 2 ani, am mai fost în alte 60 de locații din lumea asta și am făcut alte lucruri. Practic am și uitat multe experiențe din Nepalul trecut și le-am descoperit acum, pe măsură ce mergeam cu echipa cea nouă. Dar sunt diferite. De fiecare dată ai un grup diferit, de fiecare dată ai întâmplări diferite, pentru că muntele ți scoate în cale multe experiențe neprevăzute. Uh-huh. Și de fiecare dată trebuie să rezolvi ceva. De asta pot spune că experiențele sunt diferite. Niciun an n-a fost la fel. Mă gândesc la faptul că mulți dintre noi, atunci când ne alegem vacanța, ne gândim la destinații de relaxare. Cei cu care lucrezi tu, pe care iei tu, de obicei nu se duc la relaxare, se duc să-și relaxeze probabil mintea, dar să-și pună corpul în mișcare și să aibă aceste experiențe, nu aceste vacanțe. Da. Și văd un trend. Și aici vreau să te întreb. Prima chestie care vreau să o înțeleg. Vezi că se schimbă atitudinea oamenilor față de ceea ce înseamnă vacanța? Sunt două perspective din care am putea să vedem asta. Da, dacă vreau să mă odihnesc, merg la plajă și mă odihnesc la plajă, dacă am vreme bună și o destinație frumoasă. Pentru mine relaxarea asta durează 24 de ore. După aia mă plictisesc. Și atunci nu mai e relaxare. Dacă stăm mai mult de 5 zile, s-ar putea să fie stres pentru mine. Că mi-a fost suficientă odihna. Deci eu nu prea fac nu îmi pare că odihna este același lucru cu relaxarea. Persoanele care vin 3 săptămâni în Patagonia să meargă mai mult de 300 de kilometri, știu că în cifre așa pare foarte ciudat că în 3 săptămâni faci atât de mult, mergi atât de mult. Pe jos. Pe jos, de fiecare dată pe jos și diferență de nivel.
În momentul în care sunt acolo și merg 15-20 de kilometri într-o zi în peisaje superbe, ei nu văd oboseala asta. Una este să mergem în Câmpia Bărăganului 20 de kilometri pe câmp, alta este să mergem în zone superbe, aer curat, că suntem în Patagonia, suntem într-o zonă foarte puțin poluată. Ăsta este un alt tip de relaxare. E clar că faci efort ca să ajungi acolo, dar ai și recompensa că după ce ai făcut 8 ore de efort, ai ajuns pe un vârf, ai văzut un răsărit pe care nu l-ai mai văzut în viața ta. Cam așa se întâmplă pe Kilimanjaro. Când urci, ajungi la 4600 de metri altitudine. De metri altitudine, da. La ora 7 după masă, spre seară, mănânci ceva, deși de la altitudine nu prea mai ai poftă de mâncare, dar știi că la 1 noapte trebuie să pleci spre vârf. Tu deja ești obosit, puțin. Și toate gândurile astea, poate pot să ajung pe vârf. Și mai sunt 10 persoane lângă tine care își pun aceleași întrebări, știi? Toți stau la masă, tăcuți. Ce decizie să iau? Cum o să mă simt la 1 dimineața? Și apoi vine ora aia, te trezești, te îmbraci, ai un plan, cum să îți iei echipamentul, cum să te descurci cu apa, să nu cari foarte mult, dar să ai suficientă. Și pleci la 1 noaptea, din ce în ce mai sus e din ce în ce mai frig, pe la 5 dimineața e cel mai frig. Și atunci e și cel mai obosit. Și iese soarele, răsare soarele. Și vezi cel mai frumos răsărit pe care l-ai văzut în viața ta. Și prinzi și energie. Și mergi din ce în ce mai ușor, se încălzește, că a ieșit soarele, și ajungi pe vârf. Și totul dispare, toată oboseala aia dispare. Asta e alt tip de relaxare. Iar persoanele care, în general, vin și plătesc astfel de experiențe, vin să scape de anumit stres pe care îl acumulează la oraș. Deci relaxarea asta îi scoate total din rutină și din grijile pe care le au în viața de zi cu zi și primesc relaxarea aia la pachet cu experiența, cu vârful, cu amintirile. E un alt fel de a călători, e un alt fel de a percepe pauza de la muncă, pentru că nu mai facem muncă fizică atât de mult, facem muncă cu alte tipuri de stres, cum ziceai, și oamenii ăștia de la oraș caută altfel de experiențe în zilele de pauză, pentru că nu sunt obosiți neapărat fizic și atunci ar prefera, e pe dos, știi, să caute oboseala, dar să câștige altceva la nivel mental. Întrebarea la care revin este, se mulțesc oamenii ăștia? Devin mai mulți? Pentru că eu am fost obișnuit, toți am văzut în copilărie chestia asta, că oamenii se duceau în vacanță, să doarmă, să mănânce, să se distreze, nu să se chinuie, să urce, urce pe coclauri, pe munți, dimineața la 1, cum ai zis, tu să mănânce mâncare din rucsac și așa mai departe. Am observat că sunt din ce în ce mai mulți. Eu din 2011 organizez drumețiile astea, experiențele. Sunt din ce în ce mai mulți. Dar și atunci și acum sunt persoane cărora le povestești. Cum a fost experiența ta? Și, bineînțeles, prima întrebare este de ce să dau atâția bani să mă duc să mă chinuiesc, când pot să mă duc pe o plajă, mănânc bine și mă relaxez. Și până când nu-și explică singuri, e greu să vizualizeze nevoia aia de a urca undeva, de a petrece mult timp într-o liniște pe care nu o au de obicei. O să-ți povestesc despre Patagonia pentru că e un program care mie îmi place foarte mult. În cele 3 săptămâni ajungi în Torre del Paine sau ajungi la Fitzroy și faci niște drumeții pe lângă sau în jurul unor creste superbe cu
gheață sau zăpadă cu lacuri cu azuriul ăla pe care îl vezi în fotografii. Până să ajungi acolo, mergi cam 6-7 ore în fiecare zi. Ai și zile de pauză, adică mergi cam 3-4 zile și apoi ai 2-3 zile timp să vizitezi, mănânci o vită argentiniană, bei un vin bun. Un Malbec. Un Malbec, da. Cilian. Cel cilian este mai bun. E mai bun. Da. Și mi-a zis David o chestie, paranteză așa, că de fapt nu vinul roșu ar fi cel mai bun în Argentina. Și mi-a spus și mie, n-am încercat. Că ar fi unul alb. Da. Trebuie să-l mai prind o dată aici să ne povestească chestia asta. Da. Eu îți povestesc despre mine, dar sunt prieteni care mi-au povestit același lucru. În cele 6 ore de traseu eu nu prea vorbesc. Vorbesc doar dacă este nevoie să dau anumite sau dacă indicații. ești întrebat. Sau dacă sunt întrebat, da. În schimb, la început gândesc foarte mult, se mișcă foarte multe gânduri prin cap, până în momentul în care se liniștește tot. Și sunt în mintea mea. Cu cât efortul e mai mare, cu atât mă concentrez mai mult la respirație, la pașii mei și mi este mult mai ușor. E tot o formă de meditație, adică mi-a explicat și mie cineva ce mi se întâmplă, știi? E tot o formă de meditație pe care o fac fără să mi-o propun. Și mă relaxez din motivele astea. Scap de gândurile de la birou, scap de gândurile de acasă, sunt într-o țară la capătul lumii, cu niște peisaje superbe și nu mă gândesc la nimic. Pur și simplu merg, respir și sunt relaxat. Chestia asta se întâmplă fără să mi-o propun. Dacă aș fi pe o plajă în Zanzibar, uite, mie îmi place Zanzibar. După ce urc pe Kilimanjaro, 4 zile stăm în Zanzibar să ne revenim după urcare. Dacă stau mai multe zile, sunt copleșit de gândul unde mai merg data viitoare. Ia să văd cât costă avionul până în Noua Zeelandă. Ia să văd dacă găsesc cazările să fac în Queenstown Revelionul. Și toate gândurile astea mă obosesc. Mă stresează, mă frustrează faptul că sunt în Zanzibar și nu sunt la birou, unde mi-ar fi foarte ușor să organizez totul. Pun mâna pe telefon, sunt câțiva prieteni. Ce părere aveți să mergem acolo? E o idee excelentă, hai să facem Revelionul în Queenstown. Se întâmplă chestia asta. Și relaxarea nu vine naturală în momentul în care stau și o aștept. Revenind la întrebarea ta, de ce sau dacă oamenii acum se îndreaptă mai des spre genul ăsta de activitate, ajung să-l descopere treptat. Ajung într-un moment în care au avut succes sau au succes și nu-i mai satisface succesul ăsta. Au nevoie de altceva. Și încearcă mai multe variante. Încearcă anumite activități în țară, anumite hobby-uri. Am văzut foarte mulți care au pasiunea asta cu sailing-ul. Am văzut foarte multe persoane care fac cursurile de aviație. Încearcă să facă o activitate în care să-și descopere un lucru care le place. Și ajung și pe munte. Ajung pe munte în România. Fac un traseu, urcă pe Moldoveanu, urcă pe Negoiu. Nu cred asta despre ei. Se simt mai bine. Le place. Că ziceai de oameni care fac tot felul de activități. Practic, înainte îi spuneam odihnă activă. Era chestia care ne displăcea tuturor. Dar am avut aici pe Adi Gorpin, care trăiește la malul mării și care, când are un pic de timp liber, e pe apă. Face kite. Deci, oamenii caută, văd că, cel puțin generația mea, poate cei la care mă uit eu, cei din bula mea, își caută odihnă activă. Și asta vreau să înțeleg, statistic, din 2011, să fac imediat 15 ani de când faci munca asta, se mulțește numărul românilor care în vacanță caută odihnă activă? Da. La început, turiștii vin pentru tipul ăsta de odihnă activă. Și apoi mai intervine ceva. Intervine satisfacția că au ajuns pe un vârf și au descoperit că pot. Descoperi ceva despre ei. Și apoi vine întrebarea, dar oare mai mult pe Kilimanjaro pot să ajung?
Și încep de pe Ararat, din ce am văzut eu. Începi și de mai jos. Și de mai jos. Începi, urci pe Moldoveanu, apoi foarte aproape de casă în Bulgaria este vârful Musala. Apoi în Grecia urci pe Olimp. Și apoi începi să te gândești la munții de 4000. Acolo oare pot să merg? Uite, pe Mont Blanc, din cauza încălzirii globale, sunt foarte multe accidente, cădere de pietre, poate avalanșe, e periculos, e tehnic, dar ai putea să mergi în Triglav, ai putea să mergi în Slovenia, ai putea să mergi pe Atlas, în munții Atlas, în Maroc, ai putea să ajungi în Ararat. Și din momentul ăla, ți se deschide așa o lume plină de posibilități, de munți cu nume atractive la care nu te-ai gândit niciodată și încerci să dai seama, uite, sunt de nivelul ăsta, dar sunt anumite lucruri care nu-mi plac. Nu-mi place să stau în frig 3 zile sau nu-mi place să dorm la cort. Dacă te duci în Kilimanjaro, o să dormi 7 zile. De fapt, 6 nopți o să dorm la cort. Și ok, sunt într-un moment al vieții mele în care vreau să fac sport și vreau să-mi demonstrez că pot, dar nu sunt dispus să dorm la cort. Și apoi descoperi că lumea asta are zone superbe, diferite. Poți să mergi prin canioane, poți să faci rafting, poți să faci skydiving. Da. În niște zone. Eu am sărit doar de 2 ori. Am sărit în Noua Zeelandă, în Wanaka și în Iguazu, în Brazilia, la granița cu Argentina. Îți spun sincer, îmi era teamă să sar cu parașuta, nu era ceva ce... Nu te-am văzut că dormi nici de bungee, nici de din astea, nu ești genul care caută neapărat adrenalină. Da. Ești destul de chill, așa. Am avut parte de multă adrenalină pe munte, să știi. Serios? Da, au fost câteva momente în care credeam că... Ajungem și acolo. Eu încerc să o iau așa un pic de aici, așa, de la nivelul mării, puțin peste nivelul mării, de unde orășenii încep așadar să-și caute altfel de vacanțe, o odihnă activă, practic să faci așa altceva decât să stai cu burta la soare, că am văzut plaje și după ce ai văzut mai mult de, nu știu, 1, 2, 3, 5, 10 plaje, cam toate seamănă între ele. Hai să spunem pe șleau. Niște apă, niște nisip frumos. Diferența este cât de bine face băiatul la bar un mojito sau ce face el acolo. Deci e ok, și ai nevoie și de așa ceva. Dar sunt tot mai mulți oameni, cel puțin în jurul meu, care caută altceva în vacanță și când încep să caute, descoperă un alt nivel al realității. Că atunci când cauți vacanță, sunt destinațiile tipice, da? Bulgaria, România, Bulgaria, Grecia, nu știu ce, pe care îți extinzi orizontul și pe care poți să ajungi, dacă vrei plaja, găsești plaje superbe în Hawaii. N-am văzut așa plajă frumoasă nicăieri în lume. Ok, plajă. Dar după aia, dacă începi să uiți un pic pe verticală, încep să apare aceste altfel de experiențe, altfel decât plajă, orice altceva decât plajă, și oamenii ăștia de la oraș încep să caute locuri fără prea multă construcție umană, fără atât de mult confort, altceva. Am ajuns să căutăm altceva. E un pic pe dos față de toată civilizația asta, căutăm ceva fără civilizație, la capătul lumii, dincolo de oraș. Și sunt eu în bula asta sau chiar este un trend crescător al oamenilor că mai nou și noi suntem în Occidentul colectiv care caută altceva? Îți pot spune ce am observat eu în anii în care am călătorit. Tendința asta vine la persoanele care își permit, în primul rând. Sunt persoane care își permit, de exemplu, tineri care fac parte din familii, care au posibilitatea să-i trimită. Dar în bula lor nu au descoperit călătoriile. Tinerii nu sunt foarte atrași de opțiunea asta. Și înțeleg de ce. Tinerii, în general, călătoresc cu părinții. Noi nu avem cultura din alte țări în care, după ce ai terminat liceul sau facultatea, lasă copilul să călătorească pe unde își dorește 1 an de zile. Noi nu avem. Am avut aici pe Irina Cook, dacă vreți căutați acel IGDLCC cu Irina Cook, în care povestește că la 18 ani a plecat TLL-ul prin toată lumea. Și s-a întors de acolo altă persoană, mult mai matură, evident, dar cu foarte multă experiență. Mi-aș plăcut și mie să am șansa asta. La câți ani ai plecat prima dată?
Singur? E foarte interesant. Eu am plecat la părinții mei prima oară, când eram în clasa 10-a de liceu, deci undeva prin anii 2000, pentru că Și unde erau părinții? în Spania. Ok. Era foarte simplu. Iei un bilet de autocar. Autocar, că la momentul ăla nu era low cost-ul. Da, iei un bilet de autocar, ți l-au plătit părinții. Pe vremea aia îți trimiteau și 700 de euro că trebuia să arăți la vamă că poți să te întreții o săptămână. Habar n-aveam de nimic. Mi-a spus mama să plec cu un sandwich de acasă, că dacă îmi cumpăr din benzinărie este foarte scump și o să pierd o grămadă de bani. Mamă, și până în Spania, 3 zile? Da, așa era planul. Și am ajuns la vamă și am fost singurul dat jos din autocar, pentru că nu aveam asigurare, pentru că nu aveam toate informațiile necesare. Și m-am oprit la Arad, nu vizitasem niciodată Aradul. Am luat un taxi la suprapreț, am dormit în Arad și apoi a trebuit să mă descurc să găsesc un alt autocar care eram cu bagajele după mine, că așa se pleca în Spania. Și în loc să mi se pară foarte greu, mi s-a părut o aventură. Eu n-am avut parte niciodată de aventura asta. Eu aș putea să spun că... În clasa 10? Da. 16 ani? 17? 7, da. Ok. Eu aș putea să spun că așa am descoperit faptul că mie îmi place să mă descurc. Să plec și să văd ce se întâmplă. Peste ani sunt prieteni care mă întreabă ce facem că se va întâmpla acest lucru și spun ok, hai să așteptăm să se întâmple, că o să ne descurcăm noi cumva. Suntem români, noi ne descurcăm. Dacă nu români, atunci cine se descurcă, nu? Da. Așa am călătorit eu. Când am plecat prima oară cu câțiva prieteni cu care călătoream prin România și am zis hai să mergem în Bulgaria, să urcăm pe Musala, undeva unde nici nu aveam informațiile în momentul ăla, nici știam, nici nu am fost în viața mea în Bulgaria până în momentul ăla. Nu știam cum o să discut cu oamenii aia. Mi s-a părut extraordinar. Să pleci spre necunoscut, să urci pe un vârf, să te bucuri alături de niște prieteni. Mi-am dorit mai mult și mai departe. Așa m-am gândit la Patagonia la un moment dat. Dar cu adevărat pasul ăsta care m-a ajutat să mă dezvolt, să mă maturizez, a fost când l-am întâlnit pe David Neacșu, pentru că el avea experiența să călătorească. Cum te-ai întâlnit cu David? Eu eram și încă sunt, într-o asociație de munte, Asociația Oxigen. Prietenul meu foarte bun, s-a gândit, trebuie să invităm o persoană. Sorin, de fapt, da, altă poreclă, da? Deci Sorin de Livasile. Pe munte toți avem porecle. Ok. La un moment dat o să primești și tu o poreclă. Sunt curios că ne dăm lui David. Are poreclă? Nu cred că are. Deci ăsta este următorul nivel. Deci la început intri fără, primești și după aceea se șterge, sau cum? Păi, la un moment dat există posibilitatea să cunoaște persoana atât de bine înrădăcinată în munte, cu nume și cu acțiuni, încât să nu mai primească, să fie așa este cunoscut David de mult timp. Dar să știi că el are o poreclă, nu știu acum, o tăiem dacă nu vrea el să afle, că am aflat recent. Sunt persoane de când era el tânăr pe munte și îi spuneau Dan. David este Dan. Aceasta este porecla lui David. Ok. Nu știu care de chestia asta, sau n-am văzut? Nu cred că este. Nu zice. Da. Ok. Și cum l-ai cunoscut? Prin asociație? Da, Zoe a intrat la el în magazin și a spus, uite, suntem niște tineri care mergem pe munte și vă rog să veniți într-o miercuri la noi la întâlnire să ne povestiți cum era când mergeați pe munte.
Și s-a supărat David. A zis, băi, merg pe munte, nu mergeam pe munte, merg pe munte. Și a zis, când e miercuri, da, așteptați-mă acolo. Așa a fost întâlnirea. Și ne-a luat pe munte și ne-a dus pe trasee și ne-a observat pe fiecare în parte. Și ne-a dat fiecăruia câte un sfat. Dar la mine s-a întâmplat să ne invite, hai să vă arăt Uganda. Îi plăcea foarte mult. A fost de câteva ori și a zis, e cel mai frumos loc de pe pământ. Hai să vedeți Uganda. Și au făcut câțiva colegi calculele. 3 dintre prietenii mei mergeau în Uganda. Eu m-am uitat în buzunare, n-aveam niciun bani. Și am zis, nu merg. S-a apropiat, el ne-a spus cu 3-4 luni înainte, au început să meargă pe munte să se antreneze. S-a apropiat data plecării, eram convins că nu o să merg, nici nu aveam de ce să merg. Erau 2 locuri în lumea asta în care era teamă să mă duc din ceea ce auzisem, în Uganda și în India, pentru că mă așteptam că sunt foarte multe boli acolo și n-aș vrea să ajung în zonele astea. Se mai regăsește cineva în temerea asta? Nu știu, dacă se uite cineva aici și sunteți preocupați de posibilitatea de a lua o boală, să vă muși de o ciudățenie, Da. nu? Da. Mm-hmm. Și într-o zi am intrat în magazinul lui de echipament montan, visam la un ceas Sunto Vector. Am văzut la mulți oameni de munte și visam să fiu un om de munte. Mm-hmm. Adevărat. Și nici nu aveam toți banii, dar m-am interesat pe costă. Începusem să lucrez. Am lucrat în asigurat destul de mult timp. Până când am zis, ok, mi-am găsit hobby-ul inițial. Ok. Și am ajuns să discut cu David, să-i povestesc, uite, eu ca să fiu om de munte am nevoie fix de ceasul ăsta. Știi ce ceas avea pe vremea aia, nu? Cred că avea același ceas, cred că avea Vectorul. Vectorul, dar din ce mi-a povestit, îl interesa ceasul ăla pentru un singur lucru, că avea barometru și știa dacă vine ploaie. Da. Atât. Ulterior mi-am dat seama că nu e un ceas foarte... Nu era un ceas complet de munte. Nu avea foarte multe informații. Am aflat ulterior. Dar el mi-a spus GPS, cu hărți, asta vine târziu. Da, el mi-a spus atunci. Cred că era undeva la 2000 de lei ceasul ăla și mi-a zis, uite, banii ăștia, ține-i deoparte. Te mai ajut și eu cu niște bani. Închide ochii și gândește-te dacă vrei să mergi în Uganda. Și eu n-am mai închis ochii. Am zis, da, vreau. Nu știu de ce am zis. Da, vreau. Cert e că ei plecau într-o săptămână. Am împrumutat niște bani de la mama. Așa. Alți bani de la soția mea. Eu nu am avut niciun ban, nici de ceas. M-am dus cu ideea să cumpăr un ceas, dar nu aveam niciun ban. Și ziua următoare mi-am luat biletele de avion. Și ce am descoperit în Uganda, m-am dus cu teamă, bineînțeles, aveam teama de Uganda. M-am dus cu teamă pentru că știam că e tehnic și știam că nu aveam suficientă experiență, dar știi, David a zis, uite, lipsa ta de experiență o să o compensez cu experiența mea. Adică tu dacă mă asculți, ajungem împreună pe vârf. Am ajuns pe vârf. Și am ajuns pe vârf cu prietenii mei. Nu cred, din prima. Da. Până pe Margherita? Da, da. Fantastic. Da. Adică, ai fost acolo deja de cât? De 4, de 5 ori? Am fost a 4 ori acum. A 4 ori. Da, am fost a 4 ori acum. E prima pe vârf, fără experiență. Da, nu aveam experiență deloc de vârf. Asta e o performanță. A fost, aveam experiența de mers pe munte, deci aveam experiența efortului, nu aveam experiența altitudinii și m-a luat prin surprindere lipsa oxigenului, răul, mi-a fost rău, m-a durut capul. Și aveam o filmare la Kitandara, când nu știam ce mi se întâmplă, urcasem pe vârf și nu îmi explicam. Și da, cum te simți, pirate? E vesel. Și i-am spus doar așa, sunt fericit că suntem vii. Dar nu mi se întâmplase nimic, a fost totul foarte frumos, a fost... Da. Dar asta erau așteptările mele. Mergem acolo, ne prinde avalanș, cădem pe ghețar. Aveam toate temerile din lume. Dar cred că asta avem toți.
Cred că asta avem cu toții înainte să plecăm într-o astfel de aventură. Și este confirmată de nu știu câte ori în istorie. Cea mai mare parte a stresului nu este în timpul unei experiențe, este înainte. Până faci pasul. M-am întors acasă, am încercat să le povestesc tuturor, nu mă înțelegea nimeni ce mi s-a întâmplat în Uganda. Dar eram, de fapt, cum sunt și acum, foarte entuziasmat. Știi primul lucru pe care l-am făcut. Anul viitor mergem în Uganda, vă arăt eu cum este. Vai, nu crede. Da. Vă arăt împreună cu David. David, plănuim anul viitor. Și? Am plănuit anul viitor. Eu o povestesc și pe asta. Am plănuit anul viitor. 3 prieteni din grupul meu. Mergem pirate, mergem împreună. David, noi suntem 4, vino și tu cu 4. Și-a pus și el 4 prieteni. Mergem, mă interesez de bilete, caut biletele. Îmi făceam calcule, n-aveam niciun ban. Asta e cea mai tare. Cu cărnile am plănuit tot și la sfârșit ai dat sigmanicel, lipsea ceva. Da. Am ajuns la ziua în care să luăm biletele de avion. Nu aveam în continuare niciun ban. Mi-era rușine Dar să aveai mă chitară pe probor. vremea aia, pirate. Să știi că Scoate chitara imediat. abia atunci învățam să cânt la chitară. Hai să fac o paranteză. Dacă vreți un pic de context, care treaba cu chitara, există câteva bucăți insuficient de lungi, dar am zis, atât cât s-a putut, în blogul din Uganda. În care, acolo, când vedeți că se aude chitara, e undeva piratul pe acolo. În 2011, tot cu Soie, că am multe povești cu Soie, că am mers împreună pe munte. S-a gândit Soie, vreau să învăț să cânt la chitară, eu cânt la tobiță, nu la cânt la chitară. Cânt la o tobiță. Și el s-a gândit, vreau să învăț să cânt la chitară, tu cânt la tobiță, facem pe munte un program artistic și să fie frumos la cabană. Ziua următoare m-am dus și mi-am cumpărat o chitară și am învățat să cânt la chitară. Trebuia să cumpărăm biletele de avion pentru Uganda. Așa. Mi-a fost rușine să mă împrumut de bani. Nu găseam nicio soluție. Pur și simplu stăteam acasă și transpiram și era roșu și nu știam, voiam să nu fiu neserios. Nu descoperise Bitcoin, păcanelele, împrumuturile cu buletinul, nimic. Nimic nu descoperisem. Și eu așa m-am gândit eu atunci. Și așa îmi place să cred. S-ar putea să mă fi înșelat și atunci și acum. M-am gândit că dacă le spun oamenilor, uite, eu nu merg, după ce m-am gândit să-i conving pe toți, o parte din ei se retrag. Și am anunțat. Vedeți că la ora 1 iau biletele. Toată lumea fericită. Am luat biletele în afară de biletul meu, că n-aveam bani, și am anunțat la ora 2. Vedeți că am luat biletele, eu nu mai merg, că nu am bani. Și m-a sunat însă până de aia David. Și mi-a zis un lucru pe care l-am învățat atunci și tot timpul mă gândesc la asta și când iau decizii. Mi-a zis așa: pirate, toți vrem să mergem în Uganda. A una e să vrei și alta e să poți. Și am înțeles lecția. Nu pot de fiecare dată și să vorbesc mai echilibrat când fac planuri. Și i-am întors și eu la un moment dat. Tot în Uganda trebuia să mergem când era în momente mai agitate cu pandemia și economii vorbind cu firma lui. Și ne-a anunțat, vedeți că nu pot să merg în Uganda, și am zis același lucru. Una e să vrei și alta e să poți. Pentru că mersul pe munte nu este un sport ieftin. Da. Trebuie să recunoaștem lucrul ăsta, nu e pentru oricine. Adică ai nevoie de multe lucruri ca să poți să faci chestia asta. Da, ai nevoie de cărări în picioare, ai nevoie de trasee și voi la asociație și nu numai. Faceți o grămadă de trasee prin munții României. Am văzut că aveți ieșit de la vreo 100 de lei, pentru 100-200 de lei. Da. Adică oamenii care vor să înceapă să meargă pot să înceapă să o facă de aproape de la zero. Dar dacă vrei să începi să ai genul ăsta de experiențe, de călătorii, de aventură de genul ăsta, lucrurile acolo se complică un pic. Da, în punctul ăsta am ajuns și eu atunci. Pentru că am înțeles că am
o anumită experiență pentru munții din România și unii mulți din afară. Am înțeles că sunt persoane în jurul meu care și-ar dori să meargă pe munte și nouă cu cine. Ok. Și eu așa am gândit atunci când aveam 20 ceva de ani și nu mă gândeam că oxigenul o să ajungă în punctul ăsta, dar îmi doream să mergem în diferite locuri frumoase și să avem experiențe împreună. Mă gândeam că orice nebun își găsește adepții. Dacă mie îmi place Uganda, dacă mie îmi place Patagonia, dacă mie îmi place Musala, anunț și pe cei din jurul meu și mergem împreună. Și va fi de fiecare dată diferit. Și am început să merg pe munte, să descoper trasee frumoase, să testez activități. Le-am testat pe pielea mea, unele mi-au plăcut, unele nu. Și să le povestesc altor persoane, cam ce am putea să facem. Eu n-am gândit-o și niciunul dintre colegii mei n-au gândit-o ca un business în momentele alea. Vreau să călătorim. Și am avut norocul ca în jurul meu să am foarte mulți oameni de calitate care să mă ajute. Niciodată nu aș fi reușit de unul singur și asta mi-am dat seama de vreme. Că împreună putem să ajungem cât mai departe, dar singur mi-ar fi fost imposibil. Și am mers pe munte. Am început să testez. S-au adunat niște ani de când tot mergeți, de când mergi. Ești foarte puțin cunoscut pentru că ești mai mult plecat și nu ești mare fan de social media. Am observat bine lucrul ăsta. Nu ești un influencer de așa ceva, dar între timp la noi a ajuns acest val al contentului, al postărilor de travel, de călătorit de pe toată planeta. Cred că dacă tu ai fi povestit pe internet ce faci de, 15 ani, cred că ai și la oarecare notorietate, așa că e bucuria mea să poți să te duc în fața comunității și hai să zicem că poate e doar prima conversație de genul ăsta în care încercăm să le dăm oamenilor un pic de inspirație despre ce înseamnă altfel de a călători. Am vorbit așadar că nu e chiar pentru oricine, dar o să începi de la un buget, să zicem așa, redus, să mergi pe munții noștri, pentru că sunt frumoși, sunt tehnici, prin comparație cu orice munte. Ai ce să vezi la noi, o să avea experiență de toate nivelurile. Eu am publicat recent un material, a fost cu salvamontul în munții Maramureșului. Nu vrei să știi cum e pe Criva. Adică au fost bucăți în care mă gândeam, parcă era mai ușor în Uganda. Da. Deci munții noștri au și segmentele lor tehnice. Avem și tendința asta să uităm lucrurile grele pe care le-am experimentat, apropo de Uganda, dar da, munții noștri sunt în același timp și frumoși și periculoși. Sunt. Avem accidente montane în fiecare an și încă nu se rezolvă. Avem accidente cauzate de avalanșe. Avem problema asta cu animalele. Ceea ce străinilor le place foarte, foarte mult. Mulți vizitează România ca să vadă urși. Dar avem zone frumoase, munți frumoși. Nu sunt înalți. Dar cred că e și un avantaj. Că sunt mai umbroși decât alți munți. Sunt plini de vegetație. Da. Sunt întrebat destul de des care munți îmi plac, dar total diferiți în lume munții. Dar cel mai mult mie îmi plac munții Apuseni, în toată lumea asta. Că sunt imagini superbe, că în Nepal am fost și am trecut pe lângă Ama Dablam, da, este superb. Nu vezi un copac la umbra căruia să stai, să admiri Ama Dablam. Fiecăruia, depinde ce îi place. Sunt plini de ghețari. Toți munții sunt frumoși, dar important este și unde te simți bine. Iar oricât de mult am călătorit, mă întreabă lumea, unde ți-a plăcut cel mai mult? Mi-a plăcut Noua Zeelandă, îmi place cel mai mult Noua Zeelandă, dar nu m-aș muta acolo. Mi-a plăcut Patagonia, îmi place Uganda, nu m-aș muta. Da.
Dacă n-am fost noi la Buila și a scos sufletul din noi doar o coborâre. Bă, nu trebuie să te duci departe, nu la Călimănești, Căciulata, dar nici măcar n-ajung până la Sibiu. Da? Te duci așa pe drum spre Sibiu și la un moment dat te oprești. Bine, noi avem și un tip de ăsta de turism în care ne dorim să urcăm pe un vârf. Da. Dar în Bucesi sunt văi superbe, în Piatra Craiului sunt văi superbe. În Făgăraș, poți să mergi zile întregi în Făgăraș, fără să ajungi pe un vârf, dar să ajungi în zone superbe. Deci, încurajăm pe oricine, așadar, începeți din munții noștri, pentru că, slavă Domnului, Carpații chiar sunt o grădină, nu? Că de-aia grădina Carpaților, Da. sunt o grădină superbă. Începusem un trend bun în pandemie, ca să arăt și partea pozitivă a pandemiei. Lumea a început să se iasă pe munte și mă întâlneam cu foarte multe persoane și erau vesele că sunt libere și că merg pe munte. Asta nu trebuie să se întâmple că ai restrângeri, că te constrânge cineva să stai acasă. Să trebuie să vină natural. Ai întâlnit pe munte cu cineva în pantofi și cu geamantan la Babele? Mi se întâmplă foarte des. Vai, nu cred că se mai întâmplă? Da, mi se întâmplă foarte des și... Vai, Doamne. Uite, am fost printre primele agenții de turism care am instituit în contract regula asta. Dacă nu ai încălțări de munte, nu mergi cu mine. Nu mergi cu mine pe traseu. Și am făcut lucrul ăsta pentru că am văzut multe persoane care pe drum drept s-au împiedicat și au luxat gleznă. Și un accident nu se întâmplă deodată. E un cumul de compromisuri pe care le faci. Mergi în pantofi, fără echipamentul necesar, începe ploaia, te prinde noaptea, nu ai toate lucrurile necesare și suni la salvamont. Cam asta e un cumul de factori. Dar în timpul vieții am văzut foarte multe persoane, nu doar în România, pe mulți munți, care aveau atât de multă experiență încât urcau cu tenis de alergare. Urcau pe vârf. Și au învățat să nu judec. Sau în sandale. Sau în sandale. Sunt musulmani prin Tirol, pe acolo am văzut, sau prin Elveția. Băi, există oameni care chiar... Bine, nu sunt sandale obișnuite. Nu, sandale de munte. Sandale de munte. Da, există sandale de munte. Da. Și am învățat să nu judec oamenii. Ok, nu mergi cu mine. Poți să mergi pe cont propriu dacă tu știi că ai experiența asta. Acum, dacă după ce faci 100 de metri pe munte, în sandale sau fără, cred că îți dai seama dacă e în stare. Acum îți dai seama. Da. Dar am văzut și multe accidente munții noștri. Am văzut pe jepi oameni care au alunecat sau erau pleci cu telecabina, urci până la Babele și vrei să urci la Crucea Caraiman, cam asta se întâmplă cel mai des. Și nu-ți dai seama că vara, în august, începe o ploaie torențială care durează 20 de minute. Și au fost persoane care au intrat în hipotermie când afară erau 20 de grade pe munții noștri. Pentru că bate vântul și ești ud și scade temperatura corpului foarte rapid. Și sună la salvamont, dar salvamentul nu vine în 5 minute să te încălzească pe tine. Persoanele care au accidente, de obicei nu neapărat forța fizică sau câtă energie au supraestimează. Nu estimează pericolele care ar putea să apară. Cam asta se întâmplă. Oricine poate să ajungă pe munte. Oricine. Muntele, mai mult ca niciodată, este accesibil aproape oricui. Văd în fiecare săptămână inovații tehnologice, că vorbeam de ele pe munte, că zicea David că gata, e ultima și zic, stai puțin, că îți mai arată niște chestii și au ieșit pe acum. E Hypershell-ul ăla, nu știu că l-ai văzut, ți-am zis de el. E o chestie de 2 kg din fibră de carbon, ți-o pui pe mijloc așa, are niște baterii și îți mai adaugă 30% anduranță la orice traseu. Cred că am văzut pe internet, da? Da. Deci, așa e doar primul pas. Încep să apară tot felul de chestii care poți să te ajungi aproape oriunde. Problema este că pentru a ajunge acolo și a te putea bucura de acel loc, trebuie să fii în primul rând în siguranță. Și ca să fii în siguranță, trebuie să ai de pregătire, să ai de habar, să ai un ghid. Și aici intervine și partea de experiență de profesionalism, pentru că tu ești ghid. Și nu ești doar ghid că ești ghid turistic, nu, ești ghid montan. Da. Eu sunt de acord cu partea asta de reglementare și chiar o încurajez. Adică? Uite, primii care au urcat pe Everest
au fost la final mai multor campanii. Adică au fost cam 6 echipe sau 7 echipe care au încercat înaintea lor și toată experiența s-a acumulat și apoi, într-un final, Hillary și Tenzing au urcat pe vârf. Ei nefiind prima echipă desemnată să urce pe vârf. Ei au reușit. Atunci nu-i reglementa nimeni. Își riscau viața cu toate informațiile pe care le avea. Dacă facem o paralelă cu 2025, cine își permite 150.000 de euro să-i dea pentru visul ăsta să ajungă pe Everest, îi dă și fără nicio experiență urcă. Și mulți își pierd viața în continuare. Și atunci, anul ăsta, m-am întors săptămâna trecută din Nepal și anul ăsta s-au dat un nou set de legi pentru organizatorii de ture pe Everest. În primul rând, nicio echipă care urcă pe Everest nu mai poate fi doar din străini, din membrii unei anumite țări. Trebuie să aibă un lider, obligatoriu lider, nepalez. Deci guvernul nu-ți mai permite ție pe cont propriu să îți demonstrezi că poți în orice condiții își dorești. Și sunt de acord cu asta. Pentru că pe Everest de mulți ani nu mai urcă doar oamenii care pot. Câteodată sunt cărați oamenii care nu pot. Și atunci trebuie să pui un set de reguli. Dar muntele, pe de altă parte, sunt persoane în comunitatea montană care spun muntele e pentru toți. Și fiecare își asumă. Asta e cât asumi, dar când îți asumi ceva pe munte, îți poți asuma ceva final. Și trebuie să spunem lucrul ăsta pentru că muntele este mortal, mai ales muntele este mortal. Nu ți-am spus înainte și nu ți-am spus pentru că nu am vrut să... Dar trebuie să spun asta. Și cred că e un moment bun să spun două vorbe despre un foarte bun prieten, un fost coleg de televiziune, care era în Everest Base Camp cam când erați și voi. Am vorbit cu el și întrebat ce faci, zice, mă pregătesc să urc pe loțe, îi întindeau corzile. Ești bine? Da, sunt bine, totul era în regulă. Voi v-ați întors? Și el a rămas să urce. Și am aflat cu toții că i s-a făcut rău, s-a așezat și s-a mai ridicat. Un om cu foarte multă experiență. Și Jolt Vago, așa îl cheamă, urca de ani de zile, din ce în ce mai sus, din ce în ce mai bine, de fiecare dată cu metodă, cu antrenament, respectat toate regulile, tot ce trebuia făcut. Da? Chiar și așa, pur și simplu acolo, dincolo de limitele rezistenței umane, că de fapt asta scoate Everestul din tine. Efectiv, i-a spus șerpașului idolului lui, că nu se simte bine, s-a așezat puțin și nu s-a mai ridicat. Și ne-a întristat pe toți, adică este o mare durere pentru toți cei care l-am cunoscut, un om care pe Instagramul lui doar asta vedeai. De ani de zile. Da. Și, încă o dată, cu experiență, cu antrenament, cu toate măsurile de prevedere, cu pregătire fizică, absolut, nu avea ce să reproșezi din punct de vedere exact tot ce am vorbit, echipament, pregătire. Își făcea planurile de ani de zile pentru a ajunge pe loțe și, din câte am citit, mulți oameni s-au prăpădit încercând de acolo. Da, așa este. Sunt în continuare multe victime pe munte. Loțe este foarte aproape de Everest, practic din aceeași șa. Cei care urcă pe Loțe se duc spre dreapta, iar cei spre Everest se duc spre stânga. Deci ca altitudine, ca experiență, sunt foarte apropiate situațiile, cu precizarea că pe Everest sunt mult mai mulți și un risc foarte mare este timpul mare de așteptare, pentru că trebuie să stai după alte 100 de persoane. E coadă la vârf. E coadă, dacă vrei să urci pe vârf, e o coadă acolo. Exact. Acum 2 ani s-a întâmplat ca o persoană, pur și simplu stând la coadă, să își pierdă viața pentru că nu mai Se termină oxigenul sau ce-a pățit? Da. Dar nu se termină oxigenul. Sunt unele persoane care urcă fără oxigen. Și în momentul în care ești la peste 8.000 de metri, celulele pur și simplu mor. Cu cât stai mai mult acolo, cu atât îți este mai rău. Da. Din fericire,
Eu nu-mi doresc pentru mine astfel de experiențe și nici nu organizez astfel de experiențe. Am observat asta. Îmi place să combin. Aș recapitula puțin ca să le dăm oamenilor de context. Eu vorbesc aici cu oameni care poate n-au urcat niciodată, poate se gândesc că ar putea, poate se gândesc nu e pentru mine, poate aud chestia asta și zic că în niciun caz, sau alții care zic că abia aștept. Sunt tot felul de oameni. Și trebuie să le dăm the whole picture, nu? Până la urmă, ca să-și ia singur deciziile astea. E cu atât mai frumos să poți să încerci așa ceva, pe măsură ce descoperi că nu prea veni chiar nici Mamaia, nici Parisul, nici Grecia, nici alea și mai vrei și altceva. E normal să-ți dorești mai mult. Întrebarea este cum îți descoperi și cum îți respecti limitele. Cum îți dai seama care e pragul de pericol când intri dintr-o zonă de pericol mortal în aventurile astea, pentru că nu sunt chiar atât de periculoase. Am plecat de la mulți noștri care pot fi și ei mortali. Dar dacă ții măsuri de prevedere, ai șanse foarte, foarte, foarte bune să nu se întâmple absolut nimic care să te întristeze, dar aminte să te sperie. La extrema cealaltă de este Everest, unde mor oameni probabil la câteva zile. Doar în sezon, când se În sezon, la câteva zile, moare cel puțin un om acolo. Da, se întâmplă. Inclusiv în tabără, inclusiv în avalanșe, căderi de gheață. Vedem o postare a unui creator de pe YouTube care și-a relatat experiența de urcat pe Everest și filma în timp ce pe lângă coloana aia, coada de urcare, a luat-o la vale așa o mănușă. Și zice, aoleu, săracul, și-a pierdut mănușa. Când îți pierzi mănușa, îți pierzi degetele sau poate și mâna. Mănușa exterioară. Da. Mai e una de sub, exact. chiar și fără aia. Și zice, aoleu, gata, pentru asta s-a terminat. Asta e o situație în care el trebuie să coboare urgent. Dacă nu are mănușă de rezervă, e o situație în care trebuie să coboare urgent. Dar ca să încerc să răspund la ce ai povestit tu, eu mi-am propus la început să fac ce mi-a sugerat și David, să acopăr lipsa de experiență a turiștilor mei cu experiența mea. Ok. Și să-i sfătuiesc. Sunt anumite sfaturi pe care le dai când crezi că o să îi fie greu sau rău. De exemplu, sfaturi de echipament. Îți recomand să-ți iei echipamentul ăsta pentru că altfel o să-ți fie frig. Acum, în Nepal, am avut la un moment dat mai puțin de minus 10 grade în cameră. Dacă nu ai un sac de dormit bun. Păi tu nu dormi noaptea aia. Dacă nu dormi, în cel mai bun caz, nu dormi noaptea aia. Poți să intri în hipotermie. Dar dacă nu dormi noaptea aia din cauza frigului, oboseala se acumulează. Ziua următoare tu nu mai poți să mai mergi. Că ți este rău. Că ești la altitudine, nu ai suficient oxigen și nici n-ai dormit. Și toate se acumulează. Asta este un sfat pe care eu îl dau la București. Mușchii tăi pur și simplu lucrează la minus 10 să țină corpul cald, nu au timp să se odihnească, să se refacă, pentru că ei trebuie să creeze căldură. Da. E atât de simplu. Sfatul ăsta eu îl dau la București înainte să plecăm. Îți recomand sacul ăsta pentru că în ăsta dorm și mi este bine. Și dacă vrei să-ți fie bine, ți-l recomand. Ok. Dar nu se poate unul mai ieftin? Băi, se poate. Se poate și fără. Trebuie să înțelegi că o să-ți fie frig sau s-ar putea să nu-ți fie frig, știi? Spun de fiecare dată asta pentru că au fost turiști care mi-au spus uite, mie nu mi-e frig. Și mi-a zis să-mi iau sacul ăsta. Iartă-mă, am zis să-ți fie bine. Dar nu te cunoșteam. Acum îmi dau seama că ție nu ți este frig. Dar multor altora le-a fost frig. Și n-au urcat din cauza asta. Și îți pare rău că ai plătit niște bani pe bilete de avion și pentru programul respectiv și n-ai ajuns unde ți-ai propus că ți-ai luat un sac la jumătate de preț. Da. Sacii nu sunt așa de scumpi și tehnologia mai avansată încât poți să găsești sac pentru orice fel de condiții. Da. Asta este genul de sfat pe care îl dau, dar îl las pe om să aleagă. Asta este și diferența între o vacanță obișnuită și ce faci tu. Înainte să pleci într-o experiență de asta, într-o expediție, tu mergi cu oamenii și aleg echipamentul, ai făcut-o și cu noi. Adică, oricâte experiențe credeam eu că am, au fost niște chestii de care habar nu aveam că mi-ar fi trebuit. Exact.
Și e de apreciat că poți să stai de vorbă cu cineva care nu doar să aibă grijă să nu te accidentezi, ci să ia măsuri de prevedere înainte și să fi văzut locul înainte. Și, slavă Domnului, tu l-ai văzut. Da. Un alt tip de sfat este în momentul în care suntem împreună pe munte și observi ceva care te pune pe tine sau pe ceilalți în pericol și spun, te întorci acum. Și asta este o decizie mult mai grea. Și sunt persoane care spun, ok, am încredere în tine, cobor în siguranță, și sunt persoane care spun, nu, eu pot, mă duc mai departe. Asta e o decizie importantă. El ia o decizie pentru viața lui. S-a întâmplat asta? Mi s-a întâmplat de câteva ori, da. Și cum s-a terminat? Sunt două posibilități. Am văzut poate asta cu două posibilități. Îi spun cobori acum și el înțelege și se supără pe mine. Da, Și poate nu mai supraviețuiește. merge cu mine, dar eu dor liniștit și de atâția ani eu dor liniștit. Sau se întâmplă să spună eu merg mai departe și atunci îi spun tot ce se poate întâmpla și faptul că e o decizie pe care el își asumă că e pe cont propriu din acest moment. Ok. Dacă are nevoie să-l ajut, mă poate contacta și mă duc și-l ajut. Dar eu nu creditez, nu girez pentru decizia asta, chiar dacă e viața lui. Mhm. Și de obicei lumea coboară. De obicei. De obicei, da. Au fost persoane care au încercat, s-au întors mai târziu. Nu s-a întâmplat niciodată un accident. Ok. Dar sper ca modul în care le explic și evidențierea riscurilor să-i fi convins. Au regretat decizia sau ți-au demonstrat că puteau? Au fost situații când mi-au demonstrat că puteau. Ok. Tocmai de asta oamenii nu sunt cu forța acolo. Eu nu pot să-i forțez să facă ceva împotriva voinței lor. Se întâmplă să fii la 100 de metri distanță de vârf și să ai un nor negru și fulgere. Singura soluție, nu că ar mai putea fi, singura soluție este să cobor rapid. Și au fost persoane care au ajuns pe vârf și s-au întors. Și a fost decizia lor. Și mi-a părut rău că au luat decizia asta. Ce fel de decizie este asta, Andrei? Pentru că mai văd genul ăsta de comportament la unii dintre noi care după o viață, după o carieră, după ce au construit ceva în viețile lor, își asumă genul ăsta de riscuri și muntele doar unul dintre terenurile astea de exprimare a acestei ambiții. Ce spune asta despre noi? Despre unii dintre noi care ne ducem dincolo de limita asta a siguranței, ne ducem într-un pericol evident. Sunt diferite motivații. În spatele deciziei n-aș ști exact. Pentru unii este o teamă. Am ajuns până aici și nu pot să mă întorc fără să urc pe vârf, că nu cred că mă mai întorc vreodată. Și este o teamă falsă din punctul meu de vedere. Cum am mers odată, putem merge, dacă suntem sănătoși, de câte ori ne dorim. Dar pentru alții este o ambiție pe care ei o traduc ca o motivație. Sunt foarte bine pregătit, sunt foarte bine motivat și o să ajung pe vârf. Și n-are ce să stea în cale. Ceea ce, din perspectiva mea, e o greșeală, că nu recunosc riscurile. Aceeași ambiție care a dus până acolo îi poate duce până dincolo de limită. Da. Asta e problema. Da. Cam asta am observat că se întâmplă. Dar există foarte mari diferențe între ceea ce își doresc oamenii care merg în aceeași experiență. O să pun un munte care nu e periculos, uite, Olimpul. Se poate întâmpla, am prins într-un an de iulie, am prins grindină cu gheață pe ultima porțiune între Scala și Miticas. Există o porțiune de cățărare. Mulți oameni au mers acolo ca să vadă muntele ăla. Și ei nu riscă nimic. Mulți oameni au mers pentru experiență.
Nu erau oameni de munte, dar aveau prieteni, un grup cu care se simt bine și făceau lucruri împreună, inclusiv să meargă pe munte. Și nici ei nu merg mai departe. Și unii oameni mergeau pentru vârful ăla. Și nu cedează. Și o greșeală este suficientă pe munte. Uh-huh. Când se întâmplă un accident, e suficientă o greșeală. Poți să urci spre vârful ăla când este în gheață sau grindină sau când tu ești îmbrăcat de vară. Ai o pelerină pe tine sau o geacă. Adevărul că Olimp o fi el munte, dar e în Grecia. Deci acolo o să prinzi o caniculă în timpul verii, te topește înainte să ajungi pe muntele Da. Răcoare. Da. Am prins și caniculă, am prins. Fantastic. Cum să urc la 30 de grade, e ceva horror. Da. N-ai cum să răcești. Și urcă 10 persoane care au experiență montană. Una este suficientă, e suficient ca o persoană să alunece. Dar nu spun să alunece, pentru că toată lumea se cunoaște foarte bine și spui eu pot, eu nu o să alunec. Altcineva de mai sus strântește o piatră în cap când te cațe, că sunt pietre care cad. Te dezechilibrează. Astea sunt niște decizii care nu depind de tine. Chiar dacă crezi că ești 100% stăpân pe situație, nu depinde doar de tine. Uh-huh. Și de multe ori am fost pus eu într-o situație în care să-mi cadă pietrele în cap sau să alunece cineva și să fiu acolo să-l prind. Mai pun o paranteză aici. Am fost recent la Soe să-mi iau sac. Și sacul pe care l-am luat, am observat că tot mai mulți saci vin deja cu chestia care acoperă deasupra, cum îi spune, mai elastică pentru a putea acomoda mai bine o cască. Echipament ăsta, rucsaci de munte, încep deja să vină mult mai bine, să zicem așa, croiți pentru cască. Să poți să ții casca cu tine oriunde și sunt căști pentru munte foarte ușoare pe care poți să le iei pe orice fel de traseu, că dacă treci pe lângă niște bolovani să-ți pui ceva pe cap. În munții noștri cel puțin ai nevoie de cască. Pentru că sunt mulți bătrâni și care se fărâmițează ușor. Au multe văi. Pe văile respective s-a întâmplat în sfârșit de iunie să vină viitură de pietre. Cădere de pietre cu bolovani. Ok. Ca tot timpul crengi pietre în Piatra Craiului. Recomand tot timpul cască. Ok. În Bucegi, pe Uite, văi. eu în care n-am avut niciodată cască la mine. Munții noștri nu am mers cu casca după mine. Da. Până acum când am fost în Maramureș și m-au întrebat să mă știi și casca e la tine? Mi-a dat ei. Ai observat, băieții de la Salvamont tot timpul au cască pe munte. Dar ghești cum să aibă greșeli. Știu ceva. Și m-au întrebat dacă am și bețe la mine și n-aveam nici data asta. Am descoperit bețele cu adevărat în Uganda, iarăși. Deci, pe partea asta de echipament putem vorbi o grămadă, s-a mai schimbat niște lucruri. Nu aș intra acum foarte mult pe ele, aș aprofunda un pic ideea asta de a merge pe munte într-un mod în care să satisfaci curiozitatea, orgoliul, ambiția, dar să te întorci. Și am văzut inclusiv în grupurile noastre, nu știu cum să le spun în română, dar în engleză îi definește cel mai bine, go-getters. Știi conceptul de go-getter? Am auzit. Oameni care se duc și fac chestia aia, care nu renunță, care se ridică din pat dacă e nevoie la unul, nici măcar nu s-au culcat înainte, să trag pe ei și fac vârful ca să prindă răsăritul. Da. Și n-am nicio problemă cu asta și a doua zi mai merg dacă e nevoie încă 5, 6, 7 ore după ce au făcut vârful ăla. Că s-a întâmplat, am avut în gașcă oameni de felul ăsta. Există printre noi oameni de felul ăsta. Bravo lor. Există oameni care pot. Și care își măsoară și care își calculează și au și o vârstă. Ce-i mai tine? De-aia e bine să te apuci suficient de vreme, că eu cred că pe la 20-30 faci mai ușor chestiile astea. Da, bineînțeles, ai altă energie și altă motivație, dar să știi că eu la 25 de ani nu mergeam mai bine decât acum. Așa. În sensul în care experiența se acumulează. David așa spunea că iarna înveți să mergi pe munte ca să poți să mergi vara. Mm-hmm.
Cam așa este și în tinerețe. În tinerețe am învățat să merg pe munte ca să pot să merg acum. E posibil ca la 25 de ani să nu fi putut să fac toate traseele pe care le fac acum. Pentru că le plănuiesc altfel, îmi organizez energia altfel. Și eu aș face o mențiune și cred că oricare dintre noi cu o condiție fizică normală și dacă plănuim, putem să mergem la fel ca cei pe care îi menționai, că urcă pe vârf și a doua zi mai merg să mai vadă un răsărit. Și noi putem să facem asta. Posibil. Diferența e că noi nu ne motivăm și nu ne plănuim dinainte să facem tot ce se poate face. Sunt persoane care vor să nu pierdă nimic. Ce se poate face aici? Vreau să prind și răsăritul ăsta. Vreau să prind și apusul. Vreau să ajung și la țărmul oceanului. Vreau să fac tot ce se poate face. Și sunt persoane care nu își plănuiesc experiențele dinainte și lasă experiențele să vină către ei. Ok. Și se bucură de fiecare lucru pe care îl întâlnesc sau îl fac. Și nu spun că unii au dreptate și unii nu au dreptate. Au motivații diferite. Motivația principală cred că ar fi să rămâi în viață. Cred că ar trebui să vrei să trăiești înainte de orice. Eu când am renunțat în Uganda să fac vârful, știam clar că nu e pentru mine. Am înțeles foarte clar, nu e pentru mine, nu voi face asta. Deși inițial mă gândeam, dar am vrut să văd cum evoluează lucrurile. Când am ajuns acolo și nu. Asta e limita până aici. Încă e important să ai și la cine și la ce să te întorci. Eu cred că mulți dintre noi fug de ceva când se duc și așa mai departe, discuție lungă. Dar am văzut, spre exemplu, David Neacșu poate nu e cel mai bun exemplu, are o vârstă și merge foarte bine și ne dă viteză la toți și cu călcâiul crăpat. Dar sunt mulți oameni, aș putea spune, poate din păcate, cei mai mulți oameni de pe munte pe care îi vedem nu sunt tineri. Sunt prea puțini oameni tineri pe munte, inclusiv în munții noștri. Am observat tendința asta. Sunt mai mulți oameni de 40 plus. Când eram eu tânăr, familiile mergeau pe munte. Familiile mergeau pe munte cu copii. Eu m-am născut în sudul țării. Era munte, nu aveam munte. Așa. Eu am descoperit muntele probabil la 15 ani. Prima oară. Eu până la 15 ani n-am descoperit munte. Și nu m-au dus ai mei. Deci nu am cultura asta. Eu am început să merg cu prietenii din facultate. Am avut noroc. Dar și asta e o întâmplare frumoasă. Cum am ajuns ghid. Eu am fost la Asela Cibernetică, iar soția mea actuală la Asela Turism. Și La cibernetică era turism. da. Și într-un an, probabil în anul 2, făcea practică pe la munte. M-a întrebat și pe mine, uite, să face practică pentru ghizi, nu vrei să vii și tu? Cine e prost să se facă ghid? Adică să ai grijă de alții, să... Și nu am dus. Și s-a dus ea cu toate colegele și s-au distrat și a fost frumos și m-am enervat, adică am mers fără mine, merg și eu la următoarea practică. Când m-am dus la următoarea practică, aveam Adidas-ii mei de fotbal, aveam mănușile de box, că în perioada aia mergeam la antrenamente. Aveam 2 perechi, că poate, cine știe, întâlnesc vreun băiat pe acolo care vrea să facem puțin antrenament. Habar n-aveam ce se întâmplă la munte. Am ajuns la Cabana Voina, în Iezer Popușa, și era programat și un traseu de la Cabana Voina la Cabana Cuca, de ceva ce facem în 30 de minute. Eu mergeam la sală, jucam și fotbal o perioadă, eram sportiv. Mi-am dat sufletul până la Cuca. Am găfuit
Era tot grupul în fața mea, Silvia se uita, hai Andrei, hai, vin. Apropo de... Era de la bocancii de fotbal? Probabil, da. Probabil, da. Dar am întâlnit o comunitate care mi-a plăcut. Și data viitoare n-am mai venit cu mănușile de box. Am început să cântăm. Mi-a plăcut faptul că se cânta, se dansa, toată lumea se simțea bine. Și într-o lună m-am înscris la cursurile de ghid. Într-o lună. Atunci începeau cursurile. Deci habar nu când te lase. Da. Habar de fapt, habar nu prea ai în viață de ce te apuci. Nu până nu te apuci. Da. Eu am avut norocul ăsta să descoper lumea asta și hobby-ul ăsta. Poate dacă descoperam muntele când eram mic, poate că nu-mi plăcea. Poate că mergeam cu ai mei și mi se părea greu și spuneam nu o să mai merg în viața mea pe munte. Aici te-aș contrazice un prieten care joci copiii cu forța la 3, 4, 5 ani. După aia au început să îmbătrânească și pe la 12-14 ani trag copiii de în fiecare weekend. Hai, tati, hai pe munte. Deci, ăsta e un caz. Dar la început, o să sună urât, trebuie să-i forțezi. Pentru că la început e greu. La început îți dai sufletul până la cuca și după aia începi să zici, bă, stai puțin că e ceva aici. Și toți avem în noi chestia asta și înțelegem că e ceva aici. Și știi că le-am spus celor din gașca de Uganda că o să vedeți ce se întâmplă ziua 4. Dar tu știai că te-ai mai văzut filmul ăsta, de-aia ai avut chitara la tine. Da. O să le spunem oamenilor care este marele premiu după primele 3 zile pe munte, departe de civilizație. Că nu mai avem semnal. Asta mi se pare cel mai bun premiu. Asta e bine. Bine, noi mai am un semnal din a doua zi, dar asta are discuție. Premiul depinde de fiecare ce-a considerat că este... La început toată lumea era obosită, toată lumea era un pic stresată, deranjată, ori de, nu știu, de frig, de poate nu i-a plăcut neapărat prea mult mâncare, poate sfărea cineva în încăpere, nu dau nume. Dar în ziua a 4-a, toată lumea dintr-o dată a devenit bine dispusă. Nu mai era nimeni trist, deși eram toți obosiți. Mie așa mi s-a părut. Poate tu nu mai vezi chestia asta din fiind atent la organizare, la toate detaliile astea. Eu am interpretat-o altfel, să știi. Am fost atent, dar am interpretat-o altfel. Habar n-aveam cum o să fie. Și toți se întreabă, oare eu o să pot? Și prima zi ne întâlneam cu muntele, cu refugiul, cu mâncarea, totul era nou și era o anumită doză de teamă pentru fiecare dintre noi. Nu vorbeam foarte mult, așteptam să... Plus că a doua zi dimineața când cineva a sfărăit și majoritatea n-au dormit, era și stresul. Dar tot pentru același motiv. Oare eu o să pot? Oare cât o să conteze noaptea asta? Mm-hmm. Și apoi în ziua a 4-a, când era acolo palpabil obiectivul și aveam o experiență de 3 zile și fiecare zicea, uite, pot sau poate pot, dar nu mai vreau. Sau pur și simplu mi-am demonstrat ce căutam și mă simt bine și mă bucur că sunt aici. Fiecare cu gândurile personale. Dar da, din momentul ăla în care iei o decizie și știi voi merge pe vârf sau îmi este suficient sau mă bucur de toată experiența asta, ai luat deja decizia și stresul nu mai are loc în mintea noastră. Grosul stresului, cea mai mare bucată de stres e până când iei o decizie și faci pasul. E valabil în tot ceea ce facem. Da. În tot ceea ce facem. De la căsnicie, la job, la o aventură de genul ăsta. Eu de fiecare dată fac paralele între viața reală și viața pe punte. Știi că eu așa le numesc. Care e diferența? Pentru mine, vă spun care este diferența pentru mine. Când sunt pe munte, am un scop bine stabilit
știu ce îmi propun încă de la început, pentru mine și pentru grup. Și am și responsabilitatea ca toată lumea să primească maxim din cât putem primi. Și toate grijile astea pe care le avem, sau mări prețurile, sau oare Cursul acum. ce decizii se vor lua și ce decizii mă afectează, nu mai au loc acolo. Pentru că aici trebuie să ne concentrăm pe obiectivul nostru de munte. Și o decizie foarte simplă, de exemplu, în Nepal, 12 zile cât am fost pe munte, nu am băut nicio bere. A fost o decizie a mea. Am coborât de pe munte, am băut 2 beri. Aici, la București, mă întâlnesc cu diferiți prieteni sau hai să-mi povestești cum a fost, hai să bem, îți dau o bere. Niciodată nu spun nu. Nu mai e decizia mea, bineînțeles, dar nu mai este același nivel de decizie. Ok. Cumva sunt mai focusat, nu? Sunt la... Da. Ai putea spune că sunt la job, dar eu nu consider pe munte. E pur și simplu o decizie pentru mine. Și apoi mă întorc la București, unde îmi este drag, mă duc la birou, mă bucur de birou, mă întorc acasă. Dar toate lucrurile astea pe care eu le consider pentru mine nocive. Am un abonament la sală. Săptămâna asta, de miercuri, m-am întors. Nu am fost deloc la sală. De fiecare dată m-am întâlnit cu cineva. Apropo, suntem miercuri și ăla din de miercurea trecută. Da. M-am întâlnit în fiecare seară cu prieteni dragi, cu fiecare am băut o bere. Mănânc dezorganizat pe munte, nu se întâmplă chestia asta, știi, scuze. Ok. Știu exact când trebuie să mănânc, cât trebuie să mănânc, cât îmi face bine. La oraș. Când ai de ales, pentru că trebuie a doua zi să performezi acolo. Exact. Că nu ai de ales, pentru că trebuie să fii în varianta ta optimă. Exact. Și a fost o seară, în Uganda, în prima seară, când am mâncat slană și am băut pălincă și n-a fost optim. Și nu a fost optim, dar am făcut asta pentru că a fost prima seară pe munte în care ne cunoșteam și trebuia să ne legăm cumva. Să ne deschidem cumva, că toți aveam temerile noastre. Pentru mine a fost o decizie greșită, dar pentru grup a contat pentru toate zilele următoare. Deci, da, pe munte mi este mai ușor, nu am foarte multe decizii de luat, pot să le iau pe cele corecte și este foarte ușor. Pe când aici la sol, la nivelul mării aproape. În viața reală, ai foarte multe decizii de luat în fiecare Așa este. minut. E un pic mai simplu, nu? Și până la urmă toată călătoria aia, tot mersul pe munte, oricât de mare și grupul, tu ții fiecare decizie pentru fiecare pas. Că povestește asta foarte bine și David și o simți acolo. Chiar dacă stăm împreună, suntem și singuri în același timp. Pentru că tu hotărăști exact unde vei pune următorul pas și ce se întâmplă cu tine. Și asta este și o formă de meditație. Da, așa o consider. Da. Bun. Așadar, am înțeles un pic cam ce fel de oameni se îndreaptă către lucrurile astea. Am înțeles cam ce caută acolo. Întrebarea este, eu sunt unul dintre cei care au văzut ce obțin și am văzut cum se întorc cei mai mulți. Evident, dacă îți faci socotele când trebuie, te duci, ai experiența și te întorci. Există și scenariul în care nu te întorci și am mai explicat lucrul ăsta, așa te poți accidenta. Acum, noi când coboram, am văzut unii care urcau, spre exemplu, în Uganda și băfeau săracii mie mi-era clar că nu vor depăși primul refugiu. E trist să încerci doar de dragul de a zice că am fost până acolo și să nu te poți bucura de toată experiența. Cât de important crezi că atunci când te duci într-un astfel de loc este să-ți plănuiești maximul posibil și cum îți dai seama unde este limita, unde te oprești? Știu că am insistat pe subiectul ăsta, dar cred că e o chestiune importantă pentru cei mai mulți dintre noi, pentru că văd prea mulți oameni care se duc, spre exemplu, inclusiv mulții noștri, și se duc, iau telecabina, se duc până sus, se învârt în jurul telecabinii și mănâncă niște mici. Asta e bine. Este un exemplu banal. Dar sunt oameni care poate să duc și să plimbă pe platou. Sau poate că după chestia asta decid că ar vrea mai mult. Sunt atât de multe lucruri
atât de frumoase, dincolo de acest, nu știu cum să-i spun. E ca un fel de perete de sticlă de care nu trecem când ne aducem în astfel de experiențe. Cum facem să îi ajutăm pe oameni să vadă cu adevărat ce este important, dincolo de a puncta că am fost la munte? Că e atât de aglomerat pe DN1 în weekend, dar atât de puțini oameni pe cărări. Da, așa este. Sunt puțini oameni pe cărări. La întrebarea ta vine și eu cu o întrebare. Mergi pe cont propriu sau mergi cu cineva? Și dacă mergi cu cineva cu experiență? Pentru că în grupurile în care merg eu, oamenii nu trebuie să ia neapărat o decizie. Noi discutăm cum se simte fiecare. Ce simte? Ce temere are? Nu trebuie să verbalizezi. Pur și simplu, dacă discutăm despre orice și văd că nu ești atent, știu că ești abătut. Și în general, când avem un scop să urcăm pe munte, pe vârf, ești abătut din cauza că te gândești la scopul ăla. Dacă mergi pe cont propriu, e destul de greu. Pentru că nu mai ai cum să suplinești lipsa ta de experiență cu experiența altcuiva. Și trebuie să-ți iei deciziile singur. Și îți iei deciziile pe ce ți s-a întâmplat până în momentul ăla. Nu ai experiență, o să iei decizii fără experiență, adică măcar să fii conștient de lucrul ăsta. Ce vrei să ne spui de fapt? Că nu reușim să ne facem o gașcă în care să fie măcar unul care să pricepe și să mergem mai mulți? Sunt mulți oameni care vor să meargă pe munte și nu au cu cine. Ok. Și indiferent cât de ieftin sau scump este să mergi cu cineva pe munte, nu toată lumea își permite. Un bilet de tren, niște sandwich-uri, o pereche de ghete de la Decathlon și te duci. Hai să ducem pe șleau. Când eram în facultate, fix așa s-a întâmplat. Și era o persoană care ne-a spus: hai să mergem că urcăm pe platou în Bucegi. Ok. Eu nu știam ce experiență are. Eu nu aveam deloc experiență pe munte. Și faptul că m-a invitat m-a făcut să cred că el știe. El știe unde ne duce. Uh-huh. Și aș vrea să menționez lucrul ăsta, că cel mai des se întâmplă, mergi cu trenul, urci pe platou și cobori pe jepi. Uh-huh. Că e mai ușor la coborâre. Nu, e mai periculos la coborâre, de fapt. Aș vrea ca toată lumea care merge prima oară pe munte să știe că e mai ușor să urci și e mai periculos să cobori. Motivele o să le afle în timp, după ce o să urce și o să coboare. Așa este. De mai multe ori. Dar... Deci atunci ce vrei să spui? Că ar trebui să căutăm ture organizate, asociații, grupuri? Ar trebui să căutăm persoane cu experiență pe munte. Și asta e foarte simplu în ziua de azi. Cum? Te uiți pe profilele lor de social media și vezi că au mers pe diferite vârfuri. Ok. Și are o experiență pe traseele alea. Fiecare traseu contează. Chiar și așa, mulți dintre oamenii cu experiență nu sunt cei mai buni oameni, nu sunt neapărat de gașcă. Așa este. Mai este un adevăr care trebuie spus. Nu o să ne facem foarte mulți prieteni spunând adevărul ăsta, dar e adevărat. Foarte mulți musulmani sunt persoane care caută liniștea și sunt destul de individuali, ca să zic așa, să nu zic individualiști în experiența lor, pentru că de aia e unul din motivele pentru care sunt atrași de munte. Așa este. Și se face o diferențiere între oamenii de munte. Ok, mergi, faci odată o greșeală și mergi cu cineva cu experiență pe munte, dar îți dai seama că la jumătatea traseului el te lasă pe traseu pentru că nu mergi suficient de repede cum se așteaptă persoana respectivă să mergi. Nu mai mergi cu persoana respectivă. Și noi mai avem un obicei. Nu prea dăm review-uri, nu prea dăm feedback, nu prea anunțăm. Vedeți că am avut o situație, m-a lăsat pe traseu, ceea ce nu se face pe munte. Și așa se diferențiază ghizii între ei. Pentru că sunt mulți oameni de munte cu experiență și nu sunt toți ghizi. Și sunt mulți ghizi și nu toți au experiență pe munte. Și persoanele care merg cu astfel, turiștii care merg cu astfel de persoane ar trebui să spună părerea lor. Uite, Cum? Toată lumea se promovează pe social media, pe Facebook, pe Instagram. Dar nu mai avem asociații, cluburi, chestii genul? Avem asociații, avem cluburi. Clubul Alpin Român.
Clubul Alpin Român, ok. Recomand, este clubul profesionist al oamenilor de munte din România. Și deci acolo și poți să găsești... Găsești cursuri pentru orice nivel de pregătire, găsești sfaturi, găsești recomandări de trasee. Dacă cineva își dorește să se dedice acestei pasiuni de munte, e cel mai bun loc în care să te duci. Clubul Alpin Român. Uh-huh. Și noi în București, Asociația Oxigen, organizăm diferite trasee, dar organizăm și diferite proiecte de voluntariat, de marcări de trasee pe munte, de plantări de puieți. Uh-huh. Sunt multe asociații de tipul ăsta, sunt multe asociații la Brașov, sunt multe în București, sunt în țară. Okay. Înainte, când am început eu să merg pe munte, se întâlneau cluburile o dată pe lună. Făceau trasee, făceau concursuri, cântece la foc de tabără. Nu s-au mai susținut astfel de inițiative și încă sunt întâlniri de genul ăsta, dar sunt mult mai puține, cu mult mai puține persoane față de anii respectivi. Pot să spun că aveam o cultură a muntelui mai dezvoltată până în anii 2000. Ce s-a întâmplat? Părerea mea. Oamenii au început să facă bani. Oamenii, inclusiv cei de munte, au început să facă bani și nu mai au timp să-și dedice asociațiilor și timpului pe munte. Asta s-a întâmplat. Deci muntele devine în România o afacere, vrei să spui? Este de mult timp o afacere. Da. Mm-hmm. Nu e neapărat rău asta, adică trebuie să... Ca să obții un rezultat, să introduci energie în sistem. Nu? Și business-ul poate să aducă valoare, să aducă resurse, care să aducă poate mai mulți oameni, trasee mai bune, mai bine marcate, că și Apuseni, că vorbeai mai devreme, mers prin niște trasee de, ziceam, că mă mușcă tufele alea când mergeam printre ele. N-aveam să pun piciorul, știi? Că sunt scaiții aia. Sau urzicile alea, când văile alea pe care treci cu urzici prin Apuseni, vai, Doamne. Trecut cineva cu o macetă înainte, că așa veneam eu cu o macetă la mine sau cu mașină de tuns, gardul. Așa, am mers cu David Neacșu în Apuseni, am stat vreo 5 zile cu cortul și nu mai erau de 10-15 ani marcate traseele alea. Acum am văzut că au fost marcate de o asociație din zonă, dar când am fost prima oară pe traseele alea, era fix cum ai povestit, doar cu maceta treceai. Da. Avem și un magazin din ce în ce mai multe de echipament sportiv și poți să-ți iei echipament de la 10 sute de lei până la 1000 de lei pe fie. Deci de la 10 de euro la 100 de euro pentru orice. Există variante, dar din nou recomand să stai de vorbă cu un profesionist. Deși eu încurajez oamenii să vadă munții noștri, încă sunt o variantă accesibilă, nu sunt evident o variantă atât de ieftină pe cât ar fi să te duci doar la hotel acolo și să te relaxezi. Cu toate astea, dacă cauți o cazare la noi la munte, să descoperi că prețurile nu sunt mici. În toate stațiunile de munte, dacă vrei un hotel bun, sale de 100 de euro pe noapte, pe dublă. Însă, la capitolul cabane și refugii stăm mai prost. Asta mi se pare ciudat. Multe dintre cabane nu au fost îmbunătățite. Dar sunt cabane în care s-a investit de-a lungul timpului. Este în Neguiu, cabana Neguiu, care a fost îmbunătățită și prețurile au mai crescut, bineînțeles, după ce a fost renovat. Și știu din comunitatea montană, sunt persoane care apreciază că, uite că se poate și la noi. Uh-huh. Și ce alte cabane mai poți recomanda? Mălești. Recomand cabana Mălești. Mălești, da. Recomand Curmătura. Da. Sunt cabane dragi mie, da? Mai sunt cabane. Uite, Alexandru Tomescu a luat cabana Caraiman și încearcă de câțiva ani să îmbunătățească cabana respectivă. Ei sunt eforturi. Nu prea s-au îndreptat oamenii cu bani către cabane. De ce oare? Zic și mai bine din hoteluri. Sunt și multe hoteluri în zona montană care sunt bune. 5 stele. Sunt mai multe hoteluri de 5 stele decât sunt cabane.
Da, dar îți voi spune un lucru. Diferit de faptul că turiștii mă caută pe mine și spun, uite, vreau să ne duci tu undeva unde îți place ție și să ne oferi o experiență, din perspectiva asta m-am dus eu către turiști. Am dat seama că persoanele care merg cu mine, în general, își doresc un nivel de confort, Așa. cu care eu personal nu sunt chiar obișnuit. Dar am făcut adică eu am învățat să merg pe munte la caban. Și prima oară când cineva mi-a spus, ok, rezervăm la hotelul ăla de 4 stele și vreau cameră single, mă gândeam sincer dacă să merg pe munte cu ei sau nu. Și apoi mi-am dat seama, stai puțin, că s-a schimbat sau lucrurile se schimbă. Și nu e neapărat în rău Da. direcția asta. Și nu mi se mai pare ciudat să mergem în Nepal și turiștii să-și dorească o cameră single. Dacă se poate, e ok. Și dacă nu se poate, o să le explic, uite, nu se poate. Și dacă mergem în Uganda 13 persoane, putem dormi 13 într-un refugiu. La nevoie. La Un pat de nevoie. lemn strâmb. Da, Fără stres. da. Dar dacă mă duc, spre exemplu, și vreau să fac o tură de Buceci, nu ajung suficient de des încât să vreau să stau neapărat poate la o cabană, dar nu e un efort prea mare și vreau să mă și bucur de confortul unui hotel. Spre exemplu, pot să-i laud pe cei de la Peștera. 1600 ce au făcut acolo este spectacol. Nu știu că ai văzut hotelul nou. Nu, am fost la hotel. Iar zona aia de spa, să te duci la ciubă de jacuzzi au cameră cu zăpadă. Adică și pe munte ninge, nu trebuie să ningă. Acolo ninge și când e vară. Pirate. Da, Te duci în saună și din saună te duci în camera cu zăpadă. După aia înapoi. După aia te duci în bazin. După aia te duci să mănânci o mâncare bună. Deci, da, sunt oameni care, dacă și-au permis echipamentul, își poate și permis și camera de hotel și au atât de puțin timp încât atunci când îl au, că sunt ocupați, poate vor așa ceva. Poate că sunt eu unul dintre ei, dar mai sunt și oameni care poate vor la cabană. De-aia am zis să recomandăm, pentru că eu cred că în aceeași persoană care există această dorință de confort, s-ar putea să fie și un om care să aprecieze acel efect a celor 72 de ore de care eu am umplut capul. Pentru că eu cred cu tărie în terapia cu natură. Eu cred că după 72 de ore în natură ne schimbăm, ne transformăm. Îl cauți pe piratul Chita. Da, sunt de acord. Dacă te duci din refugiu în cabană, adică povestea lui David, iarăși cum a făcut meridionalii, fără să dea jos de pe munte, iarăși este o chestie foarte tare. Da, așa trebuiau să facă toți ghizii montani. Asta era un test. Trebuia să faci creasta făgărășului iarna. Și înregistrai. Am fost acolo, sau poze, făceai poze. Și te descurcai. Asta era testul de ghid montan, nu se mai face chestia asta. Le-ai făcut și tu? Nu. Ei, ce mai faci? Acum, ce ai făcut la test? Testarea este foarte simplă în momentul de față. Am făcut un traseu montan și o probă de cățărare, de alpinism. E foarte simplă testarea în ziua de azi. Există, o menționez, există o lipsă de reglementare sau reglementare defectuoasă. Nu prea și-a dat și-au dat guvernanții interesul pentru domeniul ăsta și de fiecare dată ne amintim de munte când se întâmplă un accident. Am stat de vorbă mult despre chestia asta cu salvamontiștii de la Maramureș, care au atât de mult de lucru, încât autoritățile chiar au investit acolo și am văzut cum arată un serviciu profesionist de salvare. Dar sunt de vorbă cu Dan Benga, aici îmi spunea, zice, ai văzut așa bine dotat și da, n-ar mai trebui de 3 ori pe atât. Zice, tu știi cât e de la un capăt la altul județul Maramureș? 120 de kilometri. Și numai munte. Cum rezolv chestia asta cu 2000 de oameni? Că trebuie mai multe puncte și eu cred că odată ce se va termina cu războiul din Ucraina vom vedea o invazie în sensul bun pe mulți noștri. Deja pe frontieră am văzut turiști polonezi veniți în drumeție. Imediat după topirea zăpezii, nu în sezon. Eu am fost acolo pe, cum îi spune, Cărarea Libertății, fix când se topea zăpada. Am prins încă zăpadă pe sus și deja încep să vină străinii. Dar aminte dacă se termină război în Ucraina, tu te zici ce o să fie pe acolo și nu numai.
Toți ne dorim Toți să ne se dorim. termine și să mergem pe munte. Da. Și mersul pe munte e tot o dovadă de bunăstare până la urmă. Dacă suntem liniștiți, dacă suntem echilibrați, vrem să facem un tip de sport în natură. Știu că majoritatea suntem în București, suntem foarte aglomerați, foarte ocupați. Sala e cea mai la îndemână. E bun așa. Da, nu este suficient. De ce nu e suficient? Spune ce vezi tu diferit la mersul pe munte. Ce schimbă la oameni? Sunt foarte mulți turiști care vin pe munte, vor să urce pe un anumit vârf și spun, uite, fac sală, fac cardio, că la timp le recomand, de exemplu, vrei să mergi pe Kilimanjaro, ce echipament, ce antrenament îmi recomanzi? Du-te de 2 zile pe săptămână, până când plecăm pe Kilimanjaro și urcă o diferență de 1500 de metri o dată pe lună sau 1000 de metri diferență de nivel într-o zi. Și zice, uite, fac sală, fac cardio, dar nu am timp să fac acest lucru. Mușchii sunt folosiți diferit. Mușchii, atunci când îi folosești pe munte, pe cărare, sunt altfel folosiți decât în sală. Și de obicei, când dau piept cu muntele, simt o oboseală, o uimire, cum nu pot, că eu fac sală și fac cardio. Eu nu spun că nu este bun, este foarte bun să faci, e foarte bine să faci mișcare. Dar în natură, modul în care îți folosești mușchii, aerul curat pe care îl iei din plin în timp ce faci efort, toate astea îmbunătățesc organismul într-un mod diferit față de sală. Ok. E important lucrul ăsta, da. Și mai e o chestie interesantă pe care puțină lume o știe, este că pe munte s-ar putea să mergi destul de mult cu mâinile. Da. Dacă mergi cu bețe de trekking, o parte din... În primul rând, poziția corpului este diferită dacă mergi cu bețe de trekking. Centrul de greutate nu mai este fix între picioarele noastre, este puțin mai în față. Asta înseamnă că o parte mare din efortul care vine pe picioare și coloană se transmite către brațe. Ai centrul de greutate puțin mai în față pentru că și corpul este lăsat mai în față și cam 30% poți să preiei din greutatea corpului și din efort pe brațe. Asta înseamnă că poți să mergi cu cel puțin 30% mai mult timp sau să-ți fie mai ușor. Dacă totuși faci niște antrenamente pentru brațele alea, că și cu bețele alea poți să mergi, dar la un moment dat obosești. Da, cu cât ai mai multă experiență și mergi mai mult, cu atât o să-ți fie mai ușor. Prima oară când o persoană folosește bețele, spune, eu nu pot să merg cu așa ceva, un piedic de ele. Nu sunt bune de nimic. E prima dată când am văzut, am crezut că e o chestie pentru pensionari care și-au terminat genunchii. Trebuie să recunosc, adică multă. Și până anul ăsta, până la Uganda, nu am mers cu bețe. Am crezut că bețele sunt pentru oameni care își protejează genunchii. Dar să știi că dacă începeai cu bețele și mergeam la curmătură, s-ar putea să nu le fi apreciat. Dar dacă am început în Uganda, ai fost în locația perfectă să le apreciezi. Okay. Hai să detaliem un pic care treaba cu Uganda și să vorbim despre experiențele astea, să ne întoarcem un pic pe cărările astea internaționale și să le spunem oamenilor de ce sunt atât de speciale. Dacă vreți și să fie mai ușor de urmărit, toate aventurile astea, toate expedițiile sunt și pe site. O să vă las link în descriere, o să vedeți acolo că sunt împărțite. Sunt la partea de experiență și mai sunt și alea cu piratul. Da. Păi, de fiecare dată prietenii mă întreabă unde mai pleci, unde te mai duci, vreau să merg cu tine. Și atunci, la un moment dat, a trebuit să le pui undeva. A trebuit să le povestesc cu o mențiune. Tot timpul sunt pe munte și se poate întâmpla, nu mi s-a întâmplat în ultimii 10 ani, dar se poate întâmpla să mă accidentez pe traseul respectiv. Deci s-ar putea ca în iulie să fiu în tura pe care o am programată, dar în septembrie să nu mai ajung, că poate mi-am luxat glezna sau s-a întâmplat. Da, s-a întâmplat? Ai pățit? Am avut o leziune de mușchi abdominal care m-a ținut un an departe de trasee. Leziune de mușchi abdominal? Da, n-am putut să mă ridic o săptămână din pat. N-am știut că abdomenul contează foarte mult pentru corpul nostru până în momentul în care
nu mai puteam să mai folosesc abdomenul. Când coboram din palmă, rostogoleam ca să cobor. Când eram în picioare era ok, numai că nu puteam să mă plec deloc, nici să fac vreo mișcare. Ce chestii? Trebuie să fac o cunoștință. Am un amic care se ocupă fix de așa ceva. Nu s-ar strica o toră pe la Cușbă, pe la Florin. Da, merg. Adică, eu te-am văzut pe tine mergând și încet și repede pe munte și am mai întrebat și zicea, nu l-ai văzut când se grăbește. Ai viteză. Te-am văzut mergând așa cu tot grupul, te ocupai de toată lumea, așa, dar când te duci, și eu n-am tip de antrenament și ăla. Ok, hai să vorbim așadar de turele astea. Hai să vorbim un pic, odată ce începi să prinzi experiență, că de-aia tot insistăm, să prinzi experiență, să înțelegi ce e greu, ce e frumos, ce e bun, ce e dificil, unde e confort, unde nu e confort, o să vrei din ce în ce mai frumos, mai mult, să accepti că da, mulți noștri sunt frumoși, dar mai sunt multe locuri frumoase în lumea asta, unde dintre ele care te vor lăsa cu siguranță gură cască și nu odată, dar la nevoie de mai multe ori. Da. Și la început mi-ai zis de Patagonia. Și luăm un pic pe rând așa și îmi zici care e topul destinațiilor pentru tine, care să-ți place mai mult și încearcă să-mi detaliezi. Munții în care mă simt cel mai bine, în afară de cei de la noi din țară, pentru că de fiecare dată mi este dor de țară când sunt plecat, se întâmplă să mă duc să leg 2-3 ture și să plec 2 luni de acasă. Abia aștept să mă întorc în țară să fac trasee pe la noi. Dar când sunt în afara țării, munții în care mă simt cel mai bine sunt Dolomiții. Sunt la îndemână, sunt aproape de noi, au 10 de trasee bine organizate. Pot fi periculoși. Sunt unii dintre munții în care am crezut că nu mă mai întorc. Am dus într-un sfârșit de iunie cu o colegă. De obicei mergem în ture noi, mergem să descoperim traseele, să vedem care ne plac și pe care să le promovăm. Și ne-am dus pe un traseu mai dificil, să ne bucurăm de el. Și urcam, era de cățărare, de via ferata, urcam așa pe o creastă foarte subțire, în care vedeai hău și stânga și dreapta. Și tot timpul ne gândeam, sper să fie mai ușor mai sus, că apoi n-avem cum să ne întoarcem. Și am urcat până într-un moment în care tot traseul era acoperit de gheață și zăpadă. Nu ne așteptam. Nu nisese, doar că s-a întâmplat pe traseul ăla să fie pe o parte umbrită și să fi rezistat mai mult timp gheața și nu aveai nicio altă scăpare decât să te întorci. Acolo pe unde te gândeai cu o oră înainte, nu aveam niciun caz până să ne mai întoarcem pe aici. Și ne-am întors. Am avut foarte multă răbdare și ne-am întors. Și acolo sunt munții care îmi plac foarte mult. Dar ca imagini, că ai menționat Patagonia, munții aia sunt scoși în reviste. O să-ți arăt fotografiile unde vreau să merg în ianuarie. Unde vrem. Zi la program. E planul. Face lucrăm la planul ăsta. Da, unde vrem să mergem în ianuarie, îți arăt. O să mergem și în sud, în Ushuaia, și acolo sunt munți și o să facem un traseu la o lagună foarte frumoasă. Torre del Paine este în Chile, aproape de Puerto Natales, într-un orășel care a fost făcut doar pentru parcul ăla natural. Am o întâmplare foarte frumoasă că am fost de vreo 3 ori la un moment dat și eram cu grup și spuneam, uite, e puma aici, e puma, dar nu o să o vedem niciodată pentru că este foarte atentă și se sperie de oameni. Și la un moment dat mergeam pe traseu și spune cineva, uite puma, nu venea să cred. Și m-am uitat, era puma, dar era și unul dintre turiști, era foarte aproape cu telefonul. De pumă? Da. Și am strigat. Liviu, vino înapoi. Și mi-a zis, nu, că nu-i fac nimic. Ei?
Da. Și am văzut puma. E un loc sălbatic, culorile par ireale. E din cauza ghițarului care se topește și e un lac. Nu pot explica culoarea aia. Dar o să-ți arăt. Da, sunt niște lacuri de genul ăsta și în Dolomiți, dacă vrei. Da. Cum îi spune? Sorapis și Bryce. Da. Foarte frumos. Da. Recomand. Ai fost acolo? Am făcut un pic. Am făcut și un pic de via ferată. Mi-a plăcut, spre exemplu, care are col de la Pâina. Nu știu. Da, col de la Pâina este efectiv o limbă de pământ pe un munte așa, care se ridică și ai o vedere 360 de grade la toți munții. Dar nu poți să mergi decât pe cărarea aia, pentru că ai tot. Stânga-dreapta, nu. Sunt multe trasee de genul ăsta. În Dolomiți sunt multe trasee. Geologia terenului. Dar da, Dolomiții sunt frumoși, așadar Patagonia care este pare așa din altă lume, până când o să ajungem acolo și să ne dăm seama, nu există așa ceva pe planeta asta. Da. Unde mai mergem? Noua Zeelandă. Neapărat. Are tot ce-ți dorești țara aia. Cu tremure, tsunami. Nu, are munți frumoși. Am auzit că are cotlete de miel. Chiar dacă te duci în restaurantele din București, găsești mai ușor cotlete de miel de Noua Zeelandă decât de România. Da, aici găsești în supermarket cotlete foarte bune. Am făcut Crăciunul și Revelion în Noua Zeelandă acum. Și nu sărbătoresc ca noi. Am dus în supermarket, am luat cotlete de miel ca să sărbătorim de Crăciun. Excelent, proaspet, gustoase. Inclusiv eu la grătar am reușit să le fac gustoase. Eu tot spun chestia asta, alege oaie. Cotletul de miel e mai bun decât ăla de porc. Da, eu zic că nu se exclud. Nu se exclud. Noua Zeelandă, știu că faci niște ture destul de interesante acolo. Traseele nu sunt foarte grele, dar există și un munte foarte periculos în Noua Zeelandă. Da, este Mount Cook în Noua Zeelandă. Are 4700. E posibil să mă înșel. Este superb. Dar nu te interesa? L-am văzut. Să știi că m-am interesat inclusiv acum. Există posibilitatea să urci cu elicopterul până la refugiul de unde se pleacă spre vârf și probabil că o să urc până acolo. De acolo se urcă cu colțari și piolet în cățărare până pe creastă. În decembrie, când eram în Noua Zeelandă, a fost Vlad Teofil și Adriana Hritculesei și au urcat pe Mount Cook, din câte știu eu. Nu m-am întâlnit cu ei erau pe munte, eu eram pe lângă munte. Știu că este tehnic. Poate fi interesant. Nu m-am gândit să urc până acum pe Mount Cook. Asta e din categoria munți care sunt frumoși de la distanță, dar nu vrei să-i faci. Neapărat decât dacă chiar ești expert. Știu că internațional, problema asta cu topirea ghețarilor este foarte periculoasă. Știu că și pe Mount Cook sunt diferite crevase și avalanșe și poate fi periculos. În ultimii 10 ani am auzit că ghizii locali tot timpul au spus este periculos. Din cauza încălzirii a devenit mai periculos. Ok. Noua Zeelandă. Unde mai mergem? Nepal. Trebuie să ajungem și acolo, nu? Trebuie să vedem Himalaya. Sunt multe trasee acolo. Nu o să vorbesc doar despre unul. Sunt multe trasee. Traseul spre Everest Base Camp este... Scuze. Da, traseul spre Everest Base Camp este cel mai cunoscut și are imagini superbe. De unde pleacă? Plecăm din Lukla, zburăm din Kathmandu până în Lukla, este acel aeroport al doilea cel mai periculos din lume. Și din Lukla începem o urcare spre Namche Bazaar. Urcăm cam 8 zile și coborâm 4 zile. Dar în astea 8 zile ne aclimatizăm. Mergem cam 7-8 ore pe zi
încercăm să ne obișnuim organismul cu lipsa oxigenului, să ne acomodăm. Nu e o regulă ca odată dacă ai urcat la 5.000 de metri să poți să urci de fiecare dată. Tot timpul sunt atent, inclusiv eu, dacă mă aclimatizez sau nu mă aclimatizez. De cele mai multe ori îmi iese, dar am plecat odată în Kilimanjaro, aveam un COVID pe care nu-l știam, n-am reușit să urc mai sus de 4.600. Adică m-am oprit acolo. Deci, la urcuș, iarăși o chestie pe care puțină lume o înțelege, că noi nu avem problema asta de aclimatizare în munții noștri, deși te simți așa un pic prima noapte după ce de la nivelul mării, la 1000 parcă te aclimatizezi repede. Însă tu asta ai insistat de fiecare dată și cu asta am rămas în minte, că nu ne grăbim nicăieri, astăzi doar ne aclimatizăm, mergem încet ca să ne aclimatizăm. La urcuș, asta e de fapt cea mai mare problemă, nu e neapărat efortul urcușului, ci aclimatizarea. Da, pe măsură ce urcam, ajungem la mai puțin oxigen. Organismul nu este obișnuit cu mai puțin oxigen și atunci trebuie să drămuiască oxigenul ăla. Și asta înseamnă că luăm din oxigenul necesar pentru digestie sau luăm din oxigenul necesar pentru mișcare, de la mușchi, sau dacă nu facem asta, o să luăm din oxigenul necesar pentru gândire, de la creier. Creierul nostru consumă o treime, apropo, din energie și din oxigen. În momentul în care ne simțim rău, ne doare capul, că nu avem suficient oxigen. Și aclimatizarea ce înseamnă? Înseamnă echilibrul ăsta. Dacă merg prea repede, mușchii îmi consumă mai mult oxigen, îmi iau de la creier și mă doare capul. Pe de altă parte, dacă nu fac acest lucru și merg încet și am suficient oxigen pentru creier, dar nu m-am aclimatizat, să simt că am crampe, că mă dor mușchi, că nu mai pot să mai forțez. Sau o să rămână mâncare nedigerată și o să mă doară stomacul. Toate astea pot să apară. Atunci am nevoie să petrec la fiecare nivel de altitudine suficient timp ca organismul să se obișnuiască. Tocmai din acest motiv, 2 zile din cele 8 de urcare le folosim să urcăm 500 de metri diferență de nivel și să coborăm. Deci nu tot timpul forțăm să fim la mai puțin oxigen și mai puțin oxigen. Câteodată urcăm și coborăm. Ca el să se obișnuiască cu mai puțin oxigen, dar să-i fie bine. Ok. Pentru că organismul nostru trebuie să îmbunătățească producția de celule roșii, absorbția oxigenului, lucruri pe care o să le simți ca un fel de euforie când începi să cobori și după aia când vii la sol. Ai văzut câtă energie ai când cobori? Zici că ai băgat 5 espresso. Și ești mai vesel? Și ești mai vesel. Da. Oxigenul, știi care efectul ăsta? Da. De aia se bagă în cazinouri. Nu știam. Se bagă oxigen în aer, că are efect euforic, oxigenul. N-am știut asta. Da, de acolo. Da. Putem băga și aici, dacă vrem. Eu m-am gândit la chestia asta, am putea să băgăm în studio să fie mai euforic la anumite interviuri. Sigur n-ai băgat? Eu mă simt bine. Te simți bine? Da. Știi că ești încă jet lag, încă n-ai apucat să-ți revii bine de tot. Da. Ești mai tot timpul plecat. Așa este, da. Observ că ai în continuare bucuria de a merge și în continuare vorbești cu plăcere și despre Uganda, dar și despre Everest, unde de câte ori ai fost în Everest, în Basecamp? De 6 ori. De 6 ori. Cu persoane diferite a fost de fiecare dată diferit. A fost o altă experiență. Nu a fost niciodată la fel. E interesant lucrul ăsta. Nu aș fi crezut că să te duci cu niște necunoscuți poate fi așa de interesant. Pentru că de cele mai multe ori noi avem această tentație de a rămâne în rutină de lucrurile pe care le cunoaștem. De cele mai multe ori mergem în același loc unde am mai fost, cu aceiași oameni și e fascinant să mergi într-un loc unde nu ai fost niciodată, cu oameni pe care nu i-ai întâlnit niciodată, să descoperi că îți faci niște prieteni. Da, este interesant. Știu că la început am discutat despre tipologia persoanei care merge în astfel de aventuri, de experiențe și
N-am menționat atunci, dar spun acum, de obicei, pentru un anumit tip de experiență, se sunt de obicei același tip sau aceeași tipologie de oameni. Cumva sunt atrași de Patagonia, cam același tip de persoane. Plus că pe munte, Deci locul și alege oamenii. Da. Ce tare, nu mă așteptam la asta. locul și banii, că dacă ai un pachet turistic care este de 6.000 de euro, cam același tipologie de oameni se strâng pentru Noua Zeelandă. Mhm. Și asta e bine pentru grup. Ok. Plus că oamenii se simt bine că întâlnesc persoane din diferite zone ale țării, dar cu același profil ca al lor și au despre ce să discute. Și mai este ceva interesant. Când avem un scop comun, de exemplu să urcăm pe Ruvenzorii sau pe orice alt vârf, toți ne concentrăm ca o echipă unită pe scopul ăla. Mhm. Și rare ori persoanele nu se înțeleg și de obicei nu se înțeleg când cineva are impresia că celălalt îl împiedică să-și îndeplinească scopul. Se poate întâmpla asta pe munte, am observat. Ai senzația că din cauza celuilalt nu poți ajunge pe vârf, că merge prea încet, sau că merge prea repede, sau că vorbește prea mult. Dar, în general, grupurile sunt benefice pentru individ pe munte. Grupul, cei din jurul tău, mai mult te ajută să ajungi să-ți îndeplinești scopul. Dacă îl vezi că merge mai încet, simți că ai mai multă energie și că poți. Dacă îl vezi că merge mai repede, te motivează, stai puțin. Pot și eu. Eu doar nu forțez. Dar aș putea să merg și eu puțin mai repede și să mergem împreună acolo. Și îți este mai ușor când ai cu cine să discuți despre obiectivul tău. Faptul că noi în fiecare seară ne strângeam și spuneam, uite, ne simțim așa, pe mine m-a luat puțin capul. Ia o pastilă de la mine sau ai băut apă, e o grijă pe care o primești de la cineva pe care nu-l cunoști. Dar sunteți uniți în scopul respectiv. Da. După ce ți-ai împlinit obiectivul, începi să te descoperi cu adevărat cu persoanele din grup. Și atunci se văd diferențele, individualitățile. Mhm. Dar, în general, în experiențele astea, oamenii rămân cu gândul să rămânem prieteni pe viață. Pentru că sunt uniți de scopul ăsta pe care l-au avut împreună și de faptul că și l-au împlinit. Mhm. Și au senzația asta. Să rămânem prieteni pe viață, legați de amintirea că am urcat împreună în Uganda. Cam da. După astfel de aventură, da. Vă doresc și vouă astfel de experiențe și dacă credeți că vi se potrivește, iarăși aruncați o privire acolo. Îi recomand pe oamenii ăștia pentru că pentru noi a fost o experiență specială. Nu este o experiență ieftină, exact cum ai spus, dar trebuie să recunosc că în afară de biletele de avion, care nu au fost ieftine, că nu există cursă directă, spre exemplu, către NTB, Kampala, restul a fost destul de ieftin, spre exemplu, în Uganda. Adică să mergi pe munte este mai greu, cred că, din câte am să ajungi acolo decât urcatul, în multe locuri. În multe locuri, da, este mai greu să ajungi acolo. E scump avionul, de multe ori. Sau condițiile locale. Uite, o experiență despre care mi-a povestit David și nu am fost niciodată în Papua și îmi doresc să merg, e destul de greu acum. Condițiile locale, triburile sunt în scandal cu guvernul și atunci e mai greu de organizat în zonele respective. Vă recomand cartea lui Daniel Neșu, Cartea Înălțimilor, când vorbește foarte, foarte frumos despre Papua. Da. Frumos, dar periculos un pic. Dar dacă vreți să aflați mai multe despre experiențele, aventurile pe care le puteți face cu piratul sau nu, că mai sunt și alți oameni buni în echipa de la Oxigen, o să vă las link în descriere pentru că pot să recomand. Pentru că cred într-adevăr, cum zice David, că, spre exemplu, un mers pe munte, o tură pe munte, poate fi vindecătoare. Natura are puterea să vindecătoare, cred în chestia asta. Pe mine m-a ajutat în pandemie, că începusem deja de câțiva ani să urc și în momentul în care în pandemie am ieșit mai mult afară,
nu m-am simțit la fel de închis, la fel de claustrat, știi? Nu am simțit claustrofobizat, torturat de statul în casă. Ne-a rămas puțin, noi, populația României, dar probabil la nivel global, a rămas puțin cu amintiri și cu sechele din perioada asta. Fiecare a avut temerea personală. Da. Și călătoriile au ajutat multe persoane să scape de stresul ăsta. Dar călătorile te scapă întotdeauna de stres. Dar pe unii dintre noi ne relaxează statul la plajă, un mersul la munte doar pentru a te relaxa. Pe unii dintre noi te interesează aventurile. Dacă ești din categoria celor care caută aventura, încă o dată, te încurajez să te uiți la o aventură din asta în cadru organizat, ca să te și întorci. Că de-aia am mers, ca a zis David, hai. Și aia ne-ai preluat tu. Stăteam și mă gândeam, noi n-am apucat să intrăm în prea multe detalii, dar poate gândim o variantă în care să strângem o gașcă și de aici, din comunitatea mea. Dacă te-ai uitat până la minutul ăsta și ai supraviețuit unei discuții doar despre multe și despre aventurile de mai mult de 2 ore și ești interesat să urci cu noi, poate organizăm o aventură pentru cei din comunitate. Unde ți-ar plăcea? Nu știu. Știi ce? Am înțeles foarte bine chestia asta de la arhitecți și de la designeri. Am înțeles că habar nu am să-mi amenajez casa. Ok? La fel, habar nu am care ar putea să fie următoarea aventură pe munte. De multe ori caut, mă uit, știu ce nu-mi place, dar nu știu care e următoarea chestie care ar putea să-mi placă. Uite, o să-ți propun. O locație care probabil o să-ți placă este în Borneo. În Borneo. Da, așa. În partea malaiziană putem urca pe munte, pe insulă. O să-ți... Și la plajă. Avem o insulă care face parte din patrimoniul UNESCO, se numește insula Țestoaselor, Turtle Island, și putem sta pe plaja aia, unde tu stai la plajă, vine varanul pe lângă tine, caută țestoase, e cel mai bine păstrat loc din ocean pe care poți să-l vezi și unde poți să faci plajă. Ok, Borneo. Bine. Dacă vă pasionează oricare din aventurile astea, veniți să-mi spuneți la comentarii. Ne gândim la o variantă în care să putem face lucrurile astea să se întâmple. Nu știu, mă gândesc. E o idee. Nu știu dacă sunt oameni dorniți să meargă cu noi pe munte sau poate vor să meargă pe cont propriu sau poate pur și simplu încă o dată vor să-și aleagă ei aventura și să meargă în ritmul și în timpul lor. Dar cred că începem și noi, românii, să fim atrași de ideea asta de excursii de grup și am văzut-o și la cine merge deja foarte bine? La pensionari. Da. Bagă pensionari, excursii de grup, ceva într-o veselie în România, nu știu că... Eu mă bucur. E foarte tare chestia asta. Eu mă bucur pentru că nu simțeam că avem asta, cunoșteam străini care la vârsta pensiei călătoreau în toată lumea și chiar speram pentru noi, pentru români, să prindem și noi gustul ăsta. După o vreme, după atât de mult timp în spatele cortine de fier, începem și noi să rupem lanțul ca tigri. Bine, pirate. Mulțumesc încă o dată că m-ai invitat. Nu mă așteptam. Eu sincer, acum, am așa senzația să după care n-am scratch the surface, știi? Puteam să mai vorbim o grămadă, dar sunt recunoscător pentru faptul că ne-ai povestit chestii din experiența ta și dacă oamenii vor să mai afle lucruri, poate mai vin să ne mai întrebe mai jos, poate vor să mai audă și alte lucruri. Pentru că eu deja mă uit la ele dintr-o perspectivă a cuiva care a mai încercat anumite lucruri, dar am încercat să deschidă poate puțin apetitul și celor care încă nu au făcut pasul. Eu cred că mulți dintre noi avem nevoie de acest moment în care să zicem, hai mă să o fac. Și începe de undeva și să vezi că după ce ai luat decizia, e valabil pentru aproape orice experiență umană. După ce ai luat decizia, deja mai mult de jumătate din stres dispare. Și restul se topește în timp ce faci lucrul ăla. Adică viața e mai sigură ca niciodată. Poți să te duci să te întorci de aproape oriunde de pe planeta asta, dacă îți faci planul bine. Da, asta ar fi concluzia ceea ce am discutat. M-aș bucura să fie așa pentru cât mai mulți dintre noi. Dar încă o dată, nu e chiar pentru oricine și sunt mai multe condiții, nu e vorba doar de
dorință sau de putință. Trebuie o combinație. Da. Știi că pasul ăsta este cel mai greu pas. E mai greu decât să mergi pe munte. Odată ce ești pe munte, n-ai încotro. Ai luat decizie, ești acolo, mergi mai departe. La pasul ăsta, ce să fac? Să merg sau să nu merg? Eu am văzut de multe ori persoane care s-au înscris pentru un program pe care și-l doreau foarte mult. Cu cât se apropia, creștea anxietatea și eu nu mai merg. Nu cred că sunt pregătit. Nu cred că e de mine. Motivele vin tot timpul. Pasul ăsta, să mergi, e un pas foarte greu. Mai greu decât pe munte. Da. Și încă o chestie iarăși pe care am observat-o, din ce în ce mai multe femei. În anumite situații mai multe decât bărbați la experiențe de genul ăsta, ceea ce iarăși m-a surprins. Adică pe mine mă bucură. Da. Că au mai mult curaj și le curajos. Dorești de femei, nu, aș vrea să zic și de fete, dar mai mult femei mature care ies împreună. Să strâng, haideți fetelor și se duc pe coclauri. Ceea ce iarăși foarte tare. Asta arată că începem și noi să avem și alte de obiceiuri, și alte gusturi, și alte dorințe de a ne petrece timpul liber. Andrei, mulțumesc că ai venit. Mulțumesc și vă dacă v-ați uitat. Sper că ați aflat ceva folositor. Folosiți link-urile din descriere dacă vă interesează oricare dintre aventurile astea. Îi recomand cu mare drag, îl recomand pe Piratul mai ales. Pentru echipament, apropo, trebuie să vi recomand, pentru că o bună parte de echipament l-am aprovizionat de la Montrec, de la Soie. Este și un locuri de genul ăsta unde te poți duce să îți iei echipament potrivit și cu recomandare, că te întreabă unde te duci. Că nu se potrivește același sac peste tot. S-ar putea să descoperi că au mai apărut și alte lucruri în ultimii 10 ani la rucsaci, cum am pățit eu, sau alte tipuri de echipament, în funcție de destinație. E foarte important să mergi bine pregătit. Este singurul magazin, mai sunt și altele, dar important este să iei recomandări bune, de la oameni care chiar se pricep, de preferință de la ghizii cu care mergi. Dar rămâne dacă ți-a plăcut, ușor să vadă și prietenii și un subscribe dacă ai făcut-o deja, altă viitoare, să o fie numai bine.